dădeam galop la vacă și sără laptele din țâții și nebuna cap și m-a prins mama mea făcând treaba asta și nu mai dădea vaca. Păi, nu, am greșit gaura. Nici eu nu știam unde, nici eu nu știam unde. Și când ajungeam de vale acolo, mai plângeam că mă mai băteau ăia, sincer, că eram mai prost dintre ăia, dintre grup. Deci mă uit la tine, sunt blanc, așa, sunt mai uimit. Vă salut cu respect, sunt Japo și bine v-am regăsit la a 4-a ediție a podcastului Întorși pe Dos. De data asta am un invitat special, un om pe care îl iubesc cu adevărat, un om care a avut grijă de mine de la începuturile mele, fără să-i cer treaba asta, un om care m-a învățat, când să apeși pe startul ăla, pe live acolo, omul mi-a explicat tot ce înseamnă, tot ce am învățat eu până acum, omul ăsta m-a ajutat pe mine. Este vorba de Jegosul Suprem, Conac. Salut, bine v-am găsit. Ce faci, Conac? Sunt calde să moară. Nu sunt calde, că e frig aici și am dat drumul la aer, ia uite. Ce să fac? Uite, o aici, la podcast, da. Am venit să bârfim. Îți mulțumesc frumos că ai acceptat invitația mea, cu toate că ai acceptat-o foarte frumos în fața 400 de persoane. Mi-ai zis direct, mi-ai zis, da, Japo, cum să nu vin, prietenul meu drag? Așa mi-ai zis, trebuie să te ții de promisiune. Ți-am zis că după ce să termină podcastul, ne băgăm în cameră. O să țină podcastul ăsta vreo 2 zile. Wow. Vorbim de toate. Dar prima întrebare e așa. De unde vine Conacul? Bănuiesc că ai mai zis în alte părți. Zis, cred că de la fiecare... Uite, eu nu știu, nici Crevețel nu știe. Tu știi, mă, Crevețelule, nu știi. Așa. E cel mai... Te aștept, la ce te aștepți? Stai așa, vreau să văd... Nu știu, băi, nu mă duce la un Conac, mă duce la ceva cu bani. Hai să facem hai să facem un exercițiu de imagine, înainte să zic eu de imaginație. Zi tu, de unde crezi tu că mi-a venit numele Conac? Păi de asta, pe mine mă gândesc că erai sub influența... Adică mă faci Păi nu, că tu bei cola, lasă-mă în pace. Cafea și cola. Așa. Și cred că erai până la vreun de-ăsta și la un Conac de-ăsta, știi? Ai dat foc la vreun Conac. Ce ai făcut, mă, mâncați? E scump, rău de tot un Conac. Oricum stai bine. Nu fii atent aici. Bine, dacă ai cumva întrebarea pregătită și cum am apucat de live, o să-ți răspund la amândouă, că merg una cu alta, știi? Așa, nu aveam, dar în fine, așa zi. Când m-am apucat de live, mă jucam doar PUBG. Când m-am apucat prima oară. Și unchiul meu se juca cu numele Coiercius, K-O-R... Așa? Oiercius. Coiercius. Da, mă, Coiercius. Așa. Cu capa. Și eu am zis, când ne jucăm noi duo, că ăsta era planul meu. Eu mi-am luat calculator, mi-am luat calculator, e mult zis. Aveam un laptop luat în rate de la o firmă, nu mai dăm nume, că și acum... Ai să dai? Nu mai am să dau, dar cred că mai vor ei ceva. Meriți. Așa, și l-am dat la schimb pe un site de ăsta de retail, ce dracu e, pe un... site de retail, auzi, pe un alt laptop. Device, dar era calculator și avea doar carcasa șmecheră, era de el. Și avea luminițe? Mars, rău, de tot, roșii. Mamă, era... Mi-aduc aminte și acum. Mi-a plăcut până l-am desfăcut și s-a uitat și unchiul și te-a făcut ăla de copii. Mamă. Și el se juca cu Coiercius. Și eu când am zis, mă joc, ăsta era planul meu la început, ne jucăm duo, o să mă joc doar cu unchiul meu și când îi batem pe ea, bate unul, bate el unul, hai să se vadă. Și el avea Coiercius și eu am pus Coinescu. Coinescu? Da, Coinescu a fost primul meu nume. Și după aia am zis, da, Coinescu, parcă e așa simplu, știi? După Coiercius. Și am zis, ceva să rimedize cu Coinescu. Și am zis, Conacul Coinescu. După aia am făcut 5.000 de subscriber și am zis, Coinescu e vulgar. Da, nu mai e. Am doar cu Conacul. Am zis că nu o să lucrez o brandurile cu mine. Aproape, nici nu prea lucrează, da? Nici acum 7 ani după. Pentru că am rămas cu Jegosul Suprem. Da. Am văzut, și mi-a tatuat Jegosul Suprem pe mine, adică n-a fost... De ce ți-a venit Jegosul ăsta cu Jegos? Eu am mai povestit-o și oamenii nu au încredere, dar nu cred ei de fapt. Mă mai duceam și eu pe la fotbal. Și în galerie. O contează în ce galerie mă duceam, că debate, degeaba. Da. Și am văzut la rivalii noștri că vorbeau într-una cu Jegosule, Jegoșilor. Așa ziceau ei. Era nume, cum ar veni ăsta. Da, ăia la alții. Alint. Da, și am început și ei noștri la mișto să-i luăm, să ironizăm pe adversari. Vorbeam și cu, Jegoșilor. Și am zis atunci, la un moment dat, la mișto, așa, zic, eu sunt Jegosul Suprem. Și mi-a zis unul dintre băieții cu care eram Jegosul Suprem și a zis, poți să-mi tatuezi pe mine? Și eram și în perioada aia în care... Și că fiecare om are o perioadă de asta de nebunie. Da. Tu o ai mereu, nu știu, cum tu nu ai plecat din perioada. Mai calma și eu, să vede. Nu se vede. Și mi-a tatuat pe burtă direct.
Păi dacă nu făceam Păi și ai tăi tatuajul ce au lui zis? Tupac. Cine? Ai tăi, gen, n-au văzut. Nu, mama a vrut să mă bată prima oară și după aia s-a calmat. Păi a zis și îl bat degeaba că nu se șterge. Na, m-a rugat doar așa, a zis, bă, te rog eu, tatuajele astea mai puține. Se vede. Ai ascultat, că ai ascultat. Pentru că acum vreau să mi-o tatuez pe ea, Ca să nu mai zică nimic. nu, aici, pe coaste. Și n-a zis nimic, mă. Hai, mă. Pe ce ai zis? După ce ți-ai făcut 100? Câte mai- tatuaje ai? Nu mai știu. Exact. Multe, nu? Am multe, da. Aveam la un moment dat povestea tatuajelor, dar nu mai știu. Cred că am peste 40 individual. Acolo. Bine, bine. Vreau să mai fac. Adică, na, să știi. Vreau să mai fac. Să spui aici, Jupână sau Bregea, comunitatea mea. Vezi că săptămâna trecută am al treilea om de când... Al patrulea, care și-a tatuat conacul. De când sunt pe YouTube. Am înțeles. Și pe toate platformele. Mi-a zis și Clevețel că vrea să tatueze cână câpă. Pe buci vrea să spună cână câpă. Are și loc. Fiecare literă, fiecare bucă sau... Ai zis pe altceva tu. Bă, stai frumos, băi, lasă-mă, beați cafeaua și lasă-mă în pace. Care este rutina ta zilnică? Asta vreau chiar vrei să știi? Da, sunt curios. Eu sunt curios, pe bune, că te văd. Bă, ești live în continuu. Deci fii atent, omul ăsta are timp să se și îmbete, are timp să facă și live, are timp să și filmeze, îl vezi pe nu știu, pe la munte, pe undeva și după aia seara e pe 5M. Bă, nene, ce faci, mă, te teleportezi? Băi, puteți cam des, vrei să mă scoți bețiv cumva? Nu. Eu beau bine și rar. Așa. Bă, asta nu e rutina mea zilnică. Dar vreau ca oamenii care văd treaba asta să taie clipul, să-l pună pe TikTok, oricum o să facă treaba asta, să-mi dați dreptate în comentarii acolo. Fii atent. Cea mai perfectă dimineață pentru mine începe în felul următor. Mă trezesc, am o problemă, nu știu, spore, dorm cu gura deschisă. Bale, nu? Nu cu bale, n-am treabă. Să-mi sucă gura. Dorm mai... Și mai doresc și care statul, pe bune, gen dacă Țancă a făcut melodia cu are statul, e pentru mine, mă, e pentru mine, mă. Bă, frate, tu gândește-te că toți prietenii mei m-au văzut și nevastă m-am vedea, eu dorm așa, frate. Așa la spate. Mă, așa mă simt eu bine, nu știu, gen, urmează să fiu arestat, cine știe, dar n-am făcut nimic. Ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu, bate în lemn. Și mă trezesc, trebuie să fie totul în simbioză, așa. În momentul în care m-am dus jos, mă clătesc în gură, după ce am dat drumul la aparatul de cafea și curge cafeaua, în momentul în care m-am clătit, mi-am luat cafeaua, sincronizez pe burtica, tableta lângă mine, mă pun pe WC-ul, 10 țigări din mult dimineața, nu 10, da, 6 le bag. Dau drumul acum, depinde ce vibe am în funcție de moment, depinde ce trebuie să mă joc. De vreo 3 luni mă joc doar pe tabletă, TFT. Așa. Și mă pun pe WC-ul, cafeaua pregătită, țigărușile, dau drumul pe tabletă la TFT, dau drumul la atenție că admirez aia feța orice pe telefon. Mamă, ți-ai făcut setup direct? Da, îl pun acolo, am un de rufe al unei nevastă. Deasupra acolo. Mamă, și beau cafeluță și stau vreo 45 minute, o oră, da. Nici nu există. Ea când mai doarme la mine și că nevastă mea acum nu mai stăm împreună, nu ne-am cetat sau ceva, dar nu mai stăm împreună, că e maică sa bolnavă, știi, povestea cu cancerul. Okay. Și stau împreună ele. Când pleacă dimineața, când vede că mă pun pe WC, vine, mă pupă și zice, eu plec. Oricum, urmează să mai stai o oră pe aici. Ne vedem mai târziu, cum are. Da. Și mă bag și stau 45 de minute acolo. Rutina zilnică, ai zis. Da. Îți povestesc toată ziua. Acum a fost ceva de ore. Deci, cam asta fac, uit să mănânc. Nu prea sunt prieten cu mâncarea dimineața. Ceea ce e prost, știu, dar după aia depinde ce am de făcut. Dacă fac live, mă duc sus, mă pregătesc de live, intru live. Ies din live, mai ales că sunt singur acasă, cât am 7, 8 luni, stau singur. Fac prea multe. Live, mă culc. Adică gătești, am văzut că mereu ești pe live gătesc, dar nu, ăsta e singurul tabiet pe care l-am sau zici rutină, o fac. Dimineața sigur fac. Seara diferă, știi, depinde. Dacă fac live până la 11-12 noaptea, îți dai seama că nu mai stau să mai fac nimic de mâncare după sau așa. Dar rămân și mă culc. Asta fac. Mă uit foarte mult la Netflix, la astea cu criminal, chiar îmi plac. Ai o viață aglomerată? Da. Ai o viață aglomerată, nu? Dar nu de influență sau ceva. Eu mă aglomerez. Fac multe, din toate părțile. Cu prieteni, cu familie, cu live. Nu știu unde să te mai împarți mai mult, să faci mai multe, nu? Obicei nu prea am timp pentru mine. Adică timpul pentru mine, mă mai joc și eu cu mine. Cam ăla e, să mă uit la seriale. Se deviază puțin podcastul ăsta. Vrei să te arăt cum mă joc? Nu! Poți tu să mă ajuți? Nu, lasă-mă în pace. Nu mă lua așa că... Ar putea să-ți bagă.
Uite ce râde, uite-l ce râde, aleșinat, uite. Ursul Acum am panda. pus și dinții, adică arăt și binișor la gură. Vrei ceva să înțeleg? Ai nevoie de ceva? Mă, nu, păi nu, e că sunt... nu, să-mi strici lucrarea, acum ar... Tu ai zis că stă bine. Întrerupe, pauză, puneți pauză, dați cu pauză. Ferească Dumnezeu. Hai mă să revenim la ale noastre un pic. Revenim. Ce platformă de streaming preferi tu cel mai mult? Între astea, între YouTube, all TikTok, da, YouTube, și Twitch. YouTube. Bă, singura chestie am explicat oamenilor, știi că m-au taxat oamenii, într-adevăr. Uite, dau și un exemplu. De ce nu fac ăsta cu Fonfi, live-urile pe 5M pe care le fac acum? De ce nu fac pe YouTube? Le fac pe TikTok. E pur și simplu din cauza platformei. A luat amploare mult rău de tot TikTok-ul și cred că orice creator își dorește ca conținutul lui să fie apreciat la nivel maxim, cât de mult se poate. Dar păi eu n-am postat vreo 2-3 ani pe canalul de gaming pentru că canalul a fost site mereu pentru mine, am fost cu canalul mare și după aia m-am făcut provocări pe TikTok, na. Și acum fac doar gaming. Și îmi place YouTube-ul, dar folosesc TikTok-ul din cauza reach-ului. Am foarte bun reach-ul. Păi da, tu ai reach bun și pe YouTube. Foarte mare. Nu mai am. Am Shadowban pe canal, adică, bine, cred că asta cu Shadowban pe canal există? E scuza. Bă, eu nu știu, din câte am înțeles eu nu cred că există. Și cred și nu cred în ea. Asta mă gândeam și eu la mine, mai ziceam câteodată, știi, bă, părinte, nu, mai cred că sunt fumat. Și din câte am înțeles eu cu asta care e șmecheria cu Shadowban ăsta e că dacă nu postezi 2-3 zile, îți intră contul cumva așa. Și ca să-l readuci în căutări trebuie să postezi zilnic. Uite, asta am făcut un canal de gaming și deși n-am cifre foarte extraordinare, pe bani a început să crească. Tocmai că și postez chestii lungi, să uită oamenii din reclame. Au început YouTube să plătească față de acum 5 ani, plătește bine. Am văzut că la gaming ăsta CPM-ul e foarte mare. Da. Atinge undeva la 5. Cam acolo. L-am și eu 4 și... Deosebire de muzică. Dar cred că se poate și la muzică știi că e 0,7. 0,6. Pot să zic doar că am văzut un cont al unui artist care e mainstream acum și era din două cifre, mai multe cifre. Să nu mai zicem, da, mai multe cifre. Era mare, sus. Contul tău cum arată? Poți să zici asta pe live? Treabă. Acum cred că fac... Nu, per total așa. Cât face Conacu? Cu aproximație. Hai să nu dăm că ne ia ANAF. N-am fix, nu e vorba de ANAF. Pe YouTube mai produc din AdSense 1000 pe lună, din canalul mare vreo 400 pe un canalul mic. Dacă postezi, uite, de exemplu, canalul mic n-am postat 2 ani, aveam $30 pe lună făcuți. Acum am postat toate astea și cred că sunt pe la vreo 400-500. Canalul ăla mare îmi stă într-o 1000. Dar nu vin neapărat din vizualizări sau din... Mai super chat-urile. Sunt super chat-urile și eu când mai fac live-urile ale mele, da, și oamenii și-au membru, oamenii mă mai cinstesc pe super chat, și să strâng. Am înțeles. Acolo. Da, cam și cu TikTok-ul? Cu TikTok-ul, cred că fac 200.000 de puncte la săptămână. Explică-le și lor ce înseamnă 200.000 de puncte, că eu știu. $1.000 minus taxe, nu sunt foarte mari taxele, minus și dai înapoi, cred că rămân pe săptămână cu 600. Cam așa. 600 pe săptămână. Cu editor, cu tot, da. Și pentru mine e super ok. Am fost acolo, uite, lumea mai zice, bă, unde ești că când făceau alea, făceai atâtea mii de vizualizări sau aveai atât de mulți mii de oameni pe live. Da? Unul la mână, cred că și s-a săturat omul de moaca mea, da? Doi la mână, nici nu mai vreau eu cu tot din adinsul să fac alea. Și trei la mână, vin oamenii din spate, bă, care fac treabă. Eu zic, eu sunt foarte mulțumit că sunt așa în locul meu și că merge. Mi-am menținut principiile, merg înainte. Te frică de ce vine din spate? Niciodată. Îmi plac mult. Dacă ziceai altceva, aruncam cu microfonul ăsta după tine. Îmi plac mult oamenii. Unii nu sunt fresh, deși prind. Adică sunt unii care fac ce făceam și eu acum. Ai vreo explicație? Nu. De ce? Pentru că, uite, și noi conținutul pe care îl facem e cam același de acum 5-10 ani, doar că reinterpretat. Rar să fie o idee nouă, să o faci tu de la zero. Ți-e mai ok pe gaming față de provocări? Cum făceai înainte? Da, ca bani niciodată. Adică ca bani am făcut cel mai mult pe provocări, da. Ok. Deși n-am fost eu topul României, că îmi vedeam de treaba, nu făceam jocul la donatorilor, să mă bag cu donatorii pe privat, să calde, să zic că n-am zis forțe, de alea, n-aveam forțe. Eram eu, ăsta e contentul meu. Ok, vrei să mă susții bine. Da, bine, nu iarăși nu bine. fac să, nu cer șeală, am înțeles. Nu fac genuflexiuni la puncte, nu fac capul mașina de spălat, n-am de-alea, nu zbier după tine că ai level 13 și dăm și mie să faci level 14, nu-mi trebuie. De ce să... Te simt că o să ne luăm dislike la
ce, la frate? podcastul ăsta. Fiecare face ce vrea în ograda lui, știi? Da, știu. Dar e bine să fii obraz. Care este jocul tău preferat? All time. All time. Un joc al tău care te-ai jucat și acum 10 ani? Nu mai joc actual, dar mi-a rămas în inimă, Dota. CS-ul nu e? Asta mă joc acum, CS. Păi și nu te-ai jucat și când era 1-3, 1-4? Mă jucam puțin, cred că am prins, de încă nu știu care este harta. Era o hartă, era pătrată, mică. Snow. Nu, Fire Snow. Ice World. Și erau două chestii, era cu mult verde, știu, erau două chestii în mijloc și puteai să te urci pe ele doar. Sau avea scară, nu știu dacă te urcai. Dar era o hartă din 1.6, cred. 1.6. Da, era o, da. Și mă mai jucam pe 1.6 de Westwood. Westwood. Da. Când eram și eu mic și mă mai duceam și eu pe la săli, pe la de-astea. Nu mi-am luat mama calculator. M-am dat lovit. Hai de cap, să mai dau banii la sală. M-am dus. Toți am stat pe la săli, îți dai seama, nu? Nu prea am prins mult, adică uite și lumea mă mai întreabă de Mircu și fac 30 de ani pe mine. Nu știi, n-ai prins Mircu? Atunci Yahoo. nu mai te întreb intranet. Intranet l-ai prins? Na. Nici intranet. Nu. Am auzit de unii termeni, dar nu îi știu. N-ai avut treabă cu asta? Da, știu Yahoo Messenger, cu Ionuț Cercel, cum a de România. Și cu aia puneam de-alea, cu intrat unul, ieșit altul. Buz, ding dong. Mamă, când bătea la ușă mă speriam. Și am high five-ul încă, dacă te interesează. Am high five-ul. Mai există high five? Da, eu l-am. Știam că i-a schimbat numele, nu i-a schimbat numele? E tot high five. Da, eu am... Da, am văzut că l-ai arătat pe live. Numele, fițe, gesturi și tupeu, ăsta e talentul meu. Cum? Fițe, gesturi și tupeu, ăsta e talentul meu. Ce-am pus cu Benone Sinulescu, la profil. Și cu mine, cu el. Da, Beatman. Am vreo 100 de poze, 200 de poze pe acolo. Mă vezi pe mine mic. Ar trebui să-ți dau niște poze să le pui. Trimitem. Zici că la 14 ani și că eram Dani. Chiar vreau să-mi trimiți. Mam, eram așa chelios. Eu le știu, mă, le-am văzut că te-am urmărit pe live când l-ai arătat pentru oameni, da. Da. Cred că și ei l-au văzut. Urechile alea erau mult mai acum, sunt mai ok, că am mai crescut, cred că de la păr. Oricum e una peteagă așa. Te-ai îngrășat la față sau dus pe spate așa un pic? Da, m-am bătut vânt în față ca lumea să mă... Oricum am deviat la întrebare, nu știu care era întrebarea. Nu mai contează, că asta e și ideea, întorci pe dos, asta se numește asta. Ok. Cum a apărut Fonfi? Asta chiar vreau să știu, Mamă. Asta nu știu. Bă, a apărut din greșeală cumva. Eram pe Omegle, știi? Și am avut pumul meu pe Omegle. La un moment dat încercam să o imit pe bunica mea, care limita pe unchiul meu, fratele lui. Mam. Da. Când era, asta e povestea bunicii mele de fiecare dată când mergem la țară, ne-o spune. Unchiul meu era peltic, cred că se spune, și vorbea așa: de ce mă baftă numai pe mine? Și ea încerca să-l imite pe el și ne povestea nouă, când era Nicu mic și bătea tactul mare, și zicea: dar mi-a rostit curul, nu mă pe mine, nu mă baftă. Da, și eu am încercat să povestesc, făceam story time pe live și în loc să zic de ce mă baftă numai pe mine, mi-a ieșit: de ce mă baftă numai pe mine? Știi? Și lumea a fost, chat întotdeauna e punctul culminant, se întâmplă în chat, reacția lor. Chat-ul îi dă vină pentru tot. Și i-au râs. Eu când am văzut că au râs imediat, am zis: bă, stai așa, că vocea parcă le. Și după aia: vreți să vă mai vorbesc, mă? Bine, era altă voce, că s-a schimbat. Mai ai exersat-o acum, da? Nu că am exersat-o, fac același stil de a face vocea, dar s-a schimbat, că aveam ticuri. Eram cu Andrei, cu omul cu Turel la un moment dat și îi luasem ticuri de la el și completasem eu personajul, dar Fonfi a apărut așa prima oară, doar gura. Știi? Eram atunci, mai dădeam Iama prin Jumbo, mă mai duceam să-mi iau de-alea. Te prostești pe live. Și aveam ochelari de aia de nerd și am zis: bă, hai să-l fac ca un personaj. Să nu mai apar, eu aveam părul albastru, zic, când pun căciula în cap și cu ochelarii, e altcineva. Da. Și am făcut așa prima oară cu ochelarii, după aia am pus o șapcă la mișto și îl făceam pe Ion Șmecherul, Dumnezeu să-l ierte. Așa. A venit manivela, n-am alunecat la fântână, e așa, numai toată, nu o să fie bine, bine, făceam voce atunci bine. Și l-am perfecționat pe Fonfi și le-a plăcut mult la oameni. Și dar cine a pus numele Fonfi? Fonfăitu prima oară. Da, îmi zicea lumea: de ce vorbește așa? Și eu vorbeam, că mi-a dat calul copit în cap când eram copil. Să moară mama. Fonfăit. Și de atunci am perfecționat cumva personajul. Dar încă oamenii care îl descoperă nou acum, cred că e ceva basic. Pentru mine înseamnă mult mai mult. Eu când îl fac pe Fonfi, eu mă detașez total de Conacu.
Dar am observat o chestie la tine. Super pur. Erai live, iartă-mă că te-am întrerupt acum. Erai live zilele trecute pe Omegle, cred. Scuze, și n-are nimic, tot eu. Ok. Și a intrat cineva, pe Omegle, da? Și erai conacul, gen erai Fonfi. Și a intrat cineva și a zis, fă-l pe Fonfi. Nu, ai zis nu. Da. Deci nu le combini. Nu că nu le combin, dar sincer, câteodată parcă n-am stare să n-am chef de el și cred că oamenii merită, cel puțin ăștia care sunt ai mei. Nu, spusese cineva care intrase pe Omegle. Știu, e o fată, exact. Da. Și am încercat să-l fac un pic, i-am zis, da, uite, nu e... Că te-a pus cu scaunul așa... Da, așa-l făceam, gen îmi pregăteam alea și când mă întorceam cu scaunul, apăream cu el. Mai făcut mai multe, oricum, am avut Piratul, am făcut Formula 1, care... Nu le știu, ăsta știu. Formula 1 când ai căzut atunci? Da, a fost mim în Spania, încă e. Da, asta a fost făcută special la tine sau s-a întâmplat pe un live ceva? S-a întâmplat. Pe un live direct, nu? Da. Toate, n-am fost nimic gândit dinainte, știi? Astea sunt cele mai bune. Da. Am făcut pe de acolo. Mă rog, îți povestesc cu Fonfi. Și la un moment dat l-am făcut, le-a plăcut mult, îl făceam destul de des seara și după aia l-am băgat doar pe gaming pentru că am descoperit 5M-ul și mă jucam cu 5M. Le-a plăcut mult lor. Am o perioadă în care nu l-am făcut, când aveam vibe eu de el. Cred că și e cel mai bine. Mă mai uitam și la Bendac, uite, Bendac zicea o chestie care mi-a plăcut. Odată Bendac e pe la Lila, da? Zice cu Fernando sau... Nu, băieți de oraș, da, zice, bă, când e prea bun, atunci te să-l oprești. Atunci să-l oprești, da. Acum nu cred că e comparație, că nu eu cu ăsta. A fost un caracter, un om care să scălăm. Nu, e destul de viral. E destul de viral, Fonfi, credem. Da. Îi făcusem cont de Instagram, făcuse și el 20.000. L-ai crescut, e el tău. Da, nu postez nimic pe el. Am poză din 2022, ultima, cu mine pe porc. Ai nevoie de oameni lângă tine. Te recunoști? Ai nevoie. E nevoie, da. Da. Bine și tu cât de implicat ești. Ți s-a luat de treaba asta până acum? Ai avut vreodată momentul ăla să zici, bă, ne vreau să pun stop aici, nu mai mierde? De online? Niciodată. Tot ce înseamnă streaming. Mi s-a luat de niște chestii, cum ar veni alergătura asta după cifre. Le-am făcut, le-am avut. E ok. Am avut genul all-time high-ul meu, cred că 12.000 de oameni pe live în pandemie, pe Omegle, singur pe live. Adică nu cu invitați sau ceva. Am fost, de exemplu, când am fost cu stresul, Jaxi, Imogen, când am fost cu scaun atunci, nu trebuia să întâmple niciodată, doar când am făcut caritabilul ăla și erau, nu știu, 14-17.000 de oameni pe live, dar eram mai mulți. Erau multe comunități, s-au unit multe comunități, da. Da. Și am avut astea, le-am făcut și pe TikTok mi-a mers bine și pe mine nu mă mai validează să am 10.000 de oameni pe live. Mi-ar place, nu zic nu. Dar și să alergi după treaba asta, că eu cred că e o alergătură după oameni pe live. Oamenii vin și plec. Da, uite, la Counter mă joc în 200-300 de oameni, ai văzut la 5M 1000 de oameni. Dar de ce? Că înainte te văzusem, nu scădeai sub 1000 la Counter. Exact asta am spus și mai devreme. Bă, cred că oamenii se satură. Da. Și de moaca mea și eu de nu cred că nu te saturi dacă susții pe cineva și apreciezi pe cineva. Devine și basic. Mă jucam cu control. La început a fost fresh. Eu sunt și un fixist când vine vorba de Counter, nu pot să mă joc jocul ăsta la mișto. Totodată sunt și câteodată palalila cu oamenii, dar trebuie pentru live. Adică nu sunt eu de nebun așa, da, am fixurile mele. Și să satură omul de content, bro. Hai să fiu, eu cred că asta e, să satură omul de content. Și de tine ca persoană. Ai venit cu ceva nou acum, gen cu Fonfi, cu pe 5M. Aceeași chestie, da. Și oamenii se uită doar. Da. Și ai sărit de 1000 de persoane, am văzut pe TikTok, da. 1400, 1500. Acum, de exemplu, ultimul live n-a mers așa de bine. Erau pe la 1000 pe acolo și sub 1000 mereu. Începe să scadă? Ce zici? Da. Începe să scadă pentru că nu depinde doar de mine. Sunt mai mulți implicați în asta și nu vreau să-i conduc. Contează. Sunt eu valiză nașul meu, știi? Da. Pe care, salut, te pup, moș, dulce. O să vină și el încoace? Ce zici? Da. Bine, nu? Eu așa m-am cunoscut cu el. E primul invitat la podcastul meu. Eu zi. M-am dus la el acasă și mi-a dat și un mouse pentru prietenul meu, Bebe Pirat. Bebe al nostru. Bebe Piratul care, săracul, nu știu, atâta băutură. Atâta de schilot. Așa. Nu depinde doar de mine. Și cumva încercăm să livrăm ce vrem noi, dar pare că, uite, comunitatea vrea și altceva. Și am observat, comunitatea de 5M, din păcate, trăiesc oamenii în jocul ăla prea mult, toți sunt ciumegi, toți sunt bombardieri, toți vor... Nu există să... Eu m-am lăsat de treaba asta că dai de Pokémon. Să le vorbești pe nas, că se enervează și te omoară în joc. Pe mine se întâmplă la ordinea zilei. Vin hackerii la mine,
Eu înțeleg că, bă, na, asta e live, are câteva persoane pe live și ei vor să strice pe asta. Dar eu mă prietenesc cu ei. A venit un hacker ultima oară, ne-a omorât pe toți, m-a luat pe mine, m-a dus și a zis, bă, du-mă și pe mine undeva să fumez și o țigară, că și așa era haos pe la roleplay. Mă lași acolo și lasă că mă descurc eu. M-a lăsat. A venit valiză după mine cu un elicopter în joc și zice, îl omor pe ăsta, zic, nu, lasă-l. Și m-a lăsat hackerul, na. Adică, decât să stau să-i zic, futu. Să te iei cu ei, Și el să zică, atunci nu te dracu, mor într-una. Și îmi strica toată treaba, mai bine am prietenit cu el. Că până la urmă nu sunt rău intenționați. Sunt oameni. Sau poate sunt copii. Sunt și copii. Așa eram și eu prost la început. Bine, sunt prost și acum. Vrem să ne dăm în stamba. Deci de-aia zic că cumva scade. Din cauza că de mai mulți oameni băgați. Uite, au apărut mai multe personaje. A apărut și Lia. Lia, da, am văzut nunta. Lasă-mă că am văzut nunta. Nu nuntă, căsătorie. Deci, căsătoria, da, când ai... De ce ideea episodului, eu doar am câte o idee asta. Nu le mai fac regizate ca înainte. Când făceam de-alea regizate, trebuie fiecare om să știe poziția lui și oamenii să supără pentru că vor toți să participe la... Nu poți să le dai la toți același rol, înțelegi? Da. Unul e mai joacă mai mult, da. unul mai se puțin. Supără. Se supără, da. Și înainte începeam scenariu, găseam numele, găseam ideea principală, da? Și scriam personaje necesare, am nevoie de mașina acolo, am nevoie de locația aia, de locația, vorbește cu ea de la server. Mamă, uite personajele, da, garderobă, cum să se îmbrace fiecare personaj. Și după povestea. Și mai încercam să fac și dialoguri pentru oamenii care nu știau ce să vorbească în roleplay. Că mai sunt și oameni care nu au, da. Și când la un moment dat ai o listă de aia mare pe Discord, îți dai seama, mă mai clachează. Și am zis, oricum, eu am făcut poveste mereu. După aia m-am jucat cu Izabela, care a făcut cea mai tare poveste pe 5M, părerea mea e de top. Adică nu există om peste Asta Iza. n-am văzut-o. Nu, peste Iza la roleplay a știut să livreze mereu, bro. Știu să livreze mereu. Bun. Și îi merge capul la poveste. Acum că a adus-o și am în alte zone de alea, na, restul, fiecare creator, la un moment dat găsește un sfârșit și poate sfârșitul ăla nu place tuturor. Cum a fost Game of Thrones. Toată lumea, haz, până în ultimul sezon, când, mamă, ce e asta, mă, ce? Hai. Dar de-aia cred că o să scadă. Ai ceva în viitor acum să vii cu ceva nou în materie de gaming? Nu. Nimica, nu? Faci tot cum te trezești. Contează tableta aia și telefonul la dimineața pe WC. Nu, ideea e de focus. Uite, acum știu că o să ies la pescuit. Deși fac calculator. Mi-au venit toate componentele. Te pup, Japo bătrânul. E mai mare ca tine? Da. Așa. Mă, să ies la pescuit. Știu că mă duc la pescuit la Balaton și vreau să mă duc la concursuri. Îmi place foarte mult la concurs. Cheltui bani ca Am fost ca un copil de la mic. Îmi place foarte mult la concurs. Chiar îmi place foarte mult la concursuri pentru că sunt competitiv. Și parcă dacă mă duc la liber, mai am momente în care spun bine, mă, lasă, nu, trage peștele. Așa, acolo e și competiția și zici, bă, parcă e foarte mic procentul, dar zici, am dat și bani. Hai să totuși să mă implic mai mult. Și cred că te călește și te Ai investit mult în asta de pescuit? Nu foarte mult. 10.000 cu tot, cu rulotă, cu tot. Am înțeles. Nu. O să mai faci de asta cu rulota? O lună de zile? Da, vreau să mă duc în Dunăre. Zi aici oficial pe camera asta ca să fie acolo. Nu știu când. Da, vreau să mai fac. Și le-a plăcut și lor. Deci gata. A rămas registrat. Oameni, bă, au fost. Mi-a plăcut atunci, atunci te-am urmărit. Oameni, da, dar eu n-aș veni lângă tine, eu aș sta acasă să mă uit la tine pe live așa de acasă. Sincer, erau mulți oameni, cred că au venit peste 200 de vizite pe Tâncăbești atunci în luna aia. Peste. La un moment dat aveam standul full, n-aveam stânga-dreapta niciodată lângă mine, standul meu full, veneau oamenii. Cu copil, mai stăteau și mai se plimbau pe baltă. Bă, foarte frumos. Da, chiar, da, îmi place. Sincer, ai venit cu ceva nou pe treaba asta. Că mi-am făcut locușorul meu și mă și jucam în rulotă, dar să știi că nu m-am jucat prea mult. A fost haos, chiar a fost haos, da. O să ne erai confortabil? Nu aveam timp liber, nu stăteam deloc eu pentru mine. Trăgea, dar nu doar de pește, ziua vizite, bro, foarte mulți pescari, foarte mulți oameni care veneau, știi? Și cumva eu m-am simțit și o să mă simt întotdeauna dator față de omul care mă urmărește și care vine să mă viziteze. Ăla e un om care depune efort sau poate chiar cheltuie bani să vină să mă vadă. Hai să nu fiu un nesimțit și să nu-i... Hai, fac o poză și hai, pleacă de pe stand. Că nu, n-am cum să zic nimănui, haide. Da. Chiar dacă aveam chestii, uite, de exemplu, s-a întâmplat de multe ori să fac live, făceam live, și omul a venit să mă viziteze, am închis live. Numai de o oră, lasă că nu moare live. Dăm drumul după aia iar. Da. Bine, tu îți permis să faci treaba asta. Am cunoscut foarte mulți oameni pe baltă. Ok. Foarte frumos. Și colaborarea cu Senzor tot acolo. S-au legat multe chei acolo, nu? Multe legături. Frumos. Mă duc la Balaton după toată experiența aia. Și sunt mândru.
Nu sunt eu pe domeniu, e frate. Poate face frate un podcast pe viitor și vorbiți amândoi acolo. Podcast pescăresc. Uite, o idee bună. Îi faci concurență lui Gagiu. Are, nu? Da. Hai să revenim un pic la lanț. Vreau să te întreb ceva care cred că sunt toți curioși. Când ai pornit tu cu live-urile astea, ai avut perioade când ai mers să-ți venea să renunți la tot? Eu știu și cum am pornit. Eu știu pe asta vreau, sunt curios. Sunt curios foarte. Ai stat cu 3-4 persoane pe live? 2. Eu telefonul meu și încă unul care nu știu. Eu știu primul meu moderator și am făcut 7 ani pe 1 februarie. Noi filmăm acum, poți să zici? Poți să zici, suntem în 24, da, februarie, când filmăm noi. Pe 1 februarie am făcut 7 ani. Canalul meu, mulțumesc. Doamne ajută la toată lumea. Canalul meu a împlinit 7 ani pe 1 februarie și eu primul meu moderator a fost un băiat, Adrian cel Mare. Adrian cel Mare? Adrian cel Mare. Încă e moderatorul, nu i-am scos moderatorul, nu mai intră, doar. Cred că da. Ori s-a săturat, ori nu mai are contul, cine știe. Așa. Și prima oară, pentru toată lumea care probabil se apucă și nu știe cum să se promoveze, ca să le și dau ca sfat, eu așa am făcut. Am o pereche de căști de alea de la eu cred, nu știu, verde, un microfon de la cu LED în gură și se vedea doar LED-ul la camera de 720p, ce să vadă. Și aveam lag, eram cu soba în spate, nu mi-a fost niciodată rușine. Nici acum nu cred că ar trebui să fie rușine. Nu. Mi-aș dori o sobă acasă și să fac focul, să stau cu căile pe aia. Mamă. Și cum mă promovam? Mi-am luat, îmi luam link-ul de la live și am intrat în toate grupurile posibile pe Facebook, atunci era în 2018, toate grupurile de gaming. Și dădeam un mesaj standard, îl făceam. Salut, sunt live și mă joc jocul PUBG, Play, așa, PUBG. Și mă joc PUBG. Dacă vrei și tu să vezi, intru la mine pe live. Și a fost mult până au intrat vreo 50 oameni. Pentru că așa merge. Un om îți aduce alt om. Logic. Da, și am avut, din 10 îți rămâneau 2. Da, și cred că primele 3 luni aveam 3 luni, 4 luni, 5 luni. Exact, nu mai știu, dar am avut vreo 20 de oameni constant. După care uitam un mic lapsus, dar am descoperit Omegle-ul. Și Omegle-ul a mers mănușă pe mine. Că ce am știut să fac toată viața a fost să dau din gură. Și cumva am știut să relaționez cu omul. Și ai prins cu Caterinca, cu Caterinca și cu nebunia mea și am prins Omegle-ul. Bine, la Omegle eu nu mănânc caca. Am prins o serie de evenimente favorabile toate pentru mine. Unul la mână că să lăsase Antonio Pican, așa, care avea 15-20 de mii de oameni pe live atunci. M-a băgat în seamă Nevreu și Priuța, care erau cuplu atunci, stăteau cu mine de vorbă și la un moment dat a venit pandemia. Și stăteau foarte mult în casă. Da, pandemia și m-au descoperit. Și eu programam live-urile și am mers foarte, foarte bine. Și cumva fără oameni nu era totul. Acum degeaba zic eu că am făcut eu ce am drept. Nu, am făcut pe Fonfi, stăteam la 21 în fiecare seară live, până la 3-4 dimineața, ascultam muzică, era și hype și era, nici nu mă știau oamenii pe Omegle și am avut niște faze legendare, cum e aia cu băiatul ăla care seamănă cu Nuțu, mi-a făcut Ferrarul prank. Nu știu era asta. să-mi ia 5.000 Ferrarul la percuție și m-a sunat și mi-a zis faza cu săpunul. Eram cu un băiat, cu un nene, care era la Jilava. Și eu i-am zis, era pușcărie sau ceva, și l-a zis, da. Tu i-ai zis la mulți ani, nu? Sau cum? Da, și el a zis, ai fost la pușcărie? Și eu zic, da, am fost. Și el zice, mai am 2 ani. Și a venit de pugur așa, păulți înainte. Și era, băgăm. Și am zis, săpunul! Era pe faza cu Imogen cu șarpe. Mi se pare că am văzut faza, da. A fost acum redistribuită. Și m-a sunat el și mi-a zis, zice, vezi că e Nuțu să-mi cumpăra pe tine. Eu l-am crezut, zic, știe cum. Pasă Ferrarul. Și zice, 5.000 te costă și nu-ți face nimic, că eram toate. Am zis, bine mă, am făcut o Caterinca, da, ce să mai... Plătesc. Da, și am zis că trebuie să-i dăm 5 și la un moment mi-a zis, da, mă, gărdă-te. Mamă, te-ai prins? Păi semăna, mă, omul ăla cu Nuțu. Și eram, zic, cam... Eu am leșinat de râs când am văzut că ești la mulți ani. Mă așteptam și eu să zici la mulți ani și când a zis la mulți ani, bă, băgă-mea. Da, pentru mine a fost ceva așa, de moment, adică a venit o nepusă masă, n-a fost. După a fost aia cu mașina, cu accidentul, am făcut accident, piratul, mai făceam cu Imogea de alea în 2, am avut multe episoade, dar m-am completat mereu cu Imogea, am avut așa o sinergie de asta. Amândoi suntem campalii. Avem cam același conținut, știi? Am văzut, da. Și când ai cam același conținut, cu Omegle sau cu astea, firea noastră de a fi pe live, să mai interpun chestiile.
Uite, și el avea aia cu piratul și eu aveam. Eu mă urcam pe scaun și mi se părea super tare cum pot să țin eu echilibrul ăla pe scaun cu spatele dat la maxim. Și ziceam mamă și băgam aia lui pirații din Caraibe. Da, și băgam, făceam așa cu de-aia și cu pălărie de pirat. Și la fel. El să băga și dea cu pulonicul. Tu-ți imaginezi un pic așa, nu? Ți-l imaginezi? Da, aia... Băi, ești fenomenal. Mă rog, dar care era întrebarea când ne-am oricum de decalăm? Începutul tău, asta mă interesează. Așa, și prima oară am avut, ți-am zis, până în 20 de oameni, am strâns în câteva luni, hai să spunem 6 luni. După aia am dat 2 Omegle. Mă jucam PUBG la început, mă mutasem pe mobile, îl jucam de pe calculator, că am văzut că era în vogă atunci, am cunoscut mulți oameni, mi-am făcut echipă, așa. Știi, Conaci, aveam mulți oameni, vreo 20 ceva, 30 aproape în echipă, mai multe și fete și de toate și au făcut ăștia relații, de atunci s-au despărțit. Și, ca în orice comunitate. Da. Și după aia am făcut Omegle și am făcut pasul de la 20 la 80 de oameni, la 300 și la 1000 plus. Adică așa au fost pașii mei. Dar n-ai avut niciun pas să te întorci înapoi, să scazi la 2, 3, 5, să renunți? Nu, am fost doar pe sus, da, doar pe sus. Și a venit pandemia, am spus, și tot ce s-a ajutat în pandemia, da. Și după aia am avut un live, aveam 7000 de abonați, am avut un live în care făceam urât rău de tot, munceam încă la Fortuna și am avut un live în care nu eram chiar mândru de el. Scoteam o butelcă de aia de 5 kg la un moment dat și o aruncam pe mine, de vin, pe live. Da. Și n-am fost foarte mândru de el, dar mi-a făcut în 2 zile 7000 de abonați, mi-au dublat abonații. Gen, cred că muncisem pentru abonația pe care aveam 6 luni, un an, nu știu exact. Uite ce a semnat, vezi? Da. Și în 2 zile live-ul ăla s-a dus sus, gen, lumea îl viziona. Și l-am șters. L-am șters cu greu. Am zis după 2 zile. Ți-a părut rău un pic, nu? Bă, nu mi-a părut rău. Pentru că am avut mereu mentalitatea, bă, dacă am putut să fac unul, îl fac și pe al doilea. Logic. Sigur că da, l-am făcut. Am făcut multe. La un moment dat am avut... Asta apreciază lumea, nebunia, nu? Da. Și circ, hai să fim sinceri. Asta zic, circ, nebunie. Dar un circ așa cu bun simț, că la un moment dat cazi în penibil. Asta am și eu momente multe de penibil, de ce să mă fac? Toată lumea le are. M-am resenat, sunt bine, sunt așa. Ești bine, nu? Da, sunt guci. Ai tot ce trebuie? Mai ai nevoie de ceva? Da, niște whisky. Ai nevoie? Aduceți whisky. Dacă vrea că asta răsâneată că... Hai. Ai o pasiune pe care nu o cunosc, Fani? Una care vreau să o faci aici, premieră. Nu place termenul de fani. Dar... Așa a făcut scenaristul, așa zic și mai departe. Urmăritori. Pasiune? Bă, cred că, uite, snowboard-ul acum, că vreau să învăț tare să asta știu și eu. Știe? Păi ai zis pe live. Doar am văzut acum, de 2-3 săptămâni. Păi și te-am urmărit, uite, au văzut și ei. Da, nu am o pasiune ceva în afară de pescuit, de gaming, de snowboard. Ce mi-ar place să fac? Da, ce nu știu deja nu știu. Știu oamenii cumva, dar nu am făcut-o niciodată. Ce? Sunt fiert să învăț la instrumente. Foarte fiert. Ce instrument? Orgă și vioară. Orgă și vioară. Mamă, mă rupe, nu știu, mi-ar place atât de mult. De ce? Să învăț? Da. Păi am vrut să-mi iau orgă de 50 de ori. Am vrut și cu pianistul să-mi iau, mi-a găsit orgă. Păi vând eu pe mea dacă vrei. Nu știu dacă mai merge acum, că m-am băgat și cu snowboard-ul. Păi mergi în timp ce dai pe snowboard să legi de cât. Mi-ar place, mă, nu știu, eu știi că fac eu plebe cu ăla. Nu știu, iubesc muzica în adevăratul sens al cuvântului. Ritmul. Nu există, să n-aud o melodie să dau din picior și ascult orice tip de muzică. Sincer, nu-mi plac decât alea hard rock-urile, alea care nu mai... Alea cele mai frumoase, mai ales când bei... Nu înțeleg nimic. Ba da. Doar. Nu mă mișc atâta. În rest, de la jazz, bine, artistul meu preferat all time e Amy Winehouse. Când vede lumea zice, te dracu. Am plâns ca un copil. Și al meu când deschide live-ul dacă nu sare sistemul sus. Asta nu înseamnă că... Da, mă, da, știu. Da, nu, asta, mi-ar place să învăț la instrumente, o să zic. Așa o pasiune pe care să o am deja și să se întâmple, dar să fie ascunsă, n-am. Am înțeles, ok. Cum ai definit tu succesul în câteva cuvinte? Să poți să te întreții, să produci din ceea ce faci, unul la mână. Cred că asta e, orice vine legat de succes, trebuie să conține și bani. Logic. Să poți să te întreții pe tine, pe apropiații tăi și să te știe lumea. Cred că asta e succesul. În ce facem noi. Nu, eu zic că în viața ta așa. Cum vezi tu succes? Păi, să fii fericit, da, păi cum? Da. Ce te să fii fericit și împlinit. Cum? Ce mă face pe mine? Da. Faptul că pot să-mi susțin toată familia din ceea ce fac și Moș Crăciunul familiei mele. Așa. Acum un pic mai puțin, că n-am motoarele mai deturate.
Și faptul că pun capul jos și nu mă gândesc la nimic, că n-am nimic ca să mă apese, că am făcut, că am făcut o mânărie, că uite cum toată lumea, că și vehiculat, au vorbit niște băieți cu care am mai făcut live în trecut și au zis că voiau să mă bagi în combinații și că n-am vrut, că am fost să mă haladească. Că n-am vrut, că nu m-am băgat niciodată. Da, nu m-am băgat niciodată. Bitcoin cu mai bine că stai liniștit. Păcănele, cu de-astea. Am avut o singură chestie care mi-a dat 13 palme, dar tot comunitatea mi-a dat-o. Legată de astea cu păcănele. Era cumva să o speculesc, dar m-am salvat. M-am dus, cred că aveam 4.000 de abonați pe canalul de gaming și am făcut pe canalul de gaming live cu un băiat care se juca la păcănele. Mi-a promis că le dă comunității mele 500 de lei. Atunci erau bani. Da, la început, dar exact 7. Comunității adică ce înseamnă? Dădea paysafe-uri. Îmi cumpăra mie paysafe-uri și a fost vorba, vreau să mă ridic și eu un pic să fac un live cu tine. Atunci. Și eu am făcut un live pe canalul meu de gaming și el se juca la păcănele pe live-ul meu și eu stăteam cu chat-ul. Și e voie? Păi nu e nici ok. Nu e ok. Nu. Și știu că stresul făcea așa, nu? Eu am zis, bă, uite, măcar oamenii mei primesc ceva. Și după aia mi-au zis oamenii mei, bă, ce faci? Și au avut dreptate. Și după o oră aia jumate de live am zis, nu. Și după aia nu m-am băgat în nimic. Au venit de la păcănele până la NFT, până la Crypto Forex. Ți-au venit contracte? Da. O să sponsorizezi treaba asta? Cum? Ți-au venit contracte să sponsorizezi treaba asta? Cum am spus la început, cred că când au venit oricum ei, Mr. Beat. Ok. Și eram cam cel mai în vogă atunci pe live-uri. Aveam 6 luni consecutive de peste 100.000 de vizualizări pe live cu 10.000 de like-uri, ceea ce erau cifre atunci. Și dădeau bani mulți. Chiar dădeau bani mulți. Te-ai acceptat? Nu, niciodată. Păi nu am făcut. Nu știu, te întreb. Nu. Am zis că mereu o să fac bani, dar o să fac bani în lung. De ce să ne nenorocesc? Plus că m-am nenorocit eu la viața mea cu ele. Ai jucat? Dependent. Pare rău de tot. Am cam jucat. Eram dependent să, nu știu, adrenalina aia, că e o adrenalina. Din ce am văzut eu, ești dependent să pierzi mai mult, nu să câștigi. Tu te duci să pierzi, pentru că în momentul în care pierzi, în corpul tău se întâmplă ceva. Nu știu să explic și de ce să cad în penibil. Am văzut și eu niște clipuri și, într-adevăr, așa e. Când pierzi, e secretul. Ai avut puterea să renunți. Da, din bulan. Acum, cum am lăsat? Din bulan. În pandemie, unul la mână a făcut un băiat o poză cu mine într-un casino și am zis, bă, ai simțit aiure? Da, zic, ce fac, mă, frate? După aia, cam online, știi? Și după aia am zis, bă, tată, hai să fac ceva. Și odată cu banii de la păcănele, mi-am luat un laptop. Și a doua oară mi-am luat o pereche de căști. Și a treia oară cu banii pe care mă pregăteam să-i pierd la păcănele, chiar știam că pierd, am luat altceva. Și am zis, mai bine, ce ambiție, da. Ambiție, și m-am jucat după aia la fotbal. Îmi place să mă joc la fotbal. La bine, îmi plăcea. Și acum, când mai prind cât un meci de ăsta, așa mai fac un bine cu prietenii mei. Da? Ne combinăm toți. Când e finala de Champions League, Cupa Mondială, meci mai important, da, bă. Și ne uităm la meci și facem ca toți nebuni. Le și nimeresc. Am lucrat la Fortuna mult timp. Da, de să-mi dai și mie câteva ponturi de-astea. Mă, nu le nimeresc. Păi dăm și mie ca să-l plătesc pe crevețel, că uite ce-mi trage, mănâncă pila după mine. N-auzi că le nimeresc. Am înțeles. Le nimerim amândoi după aia. Așa, da. Mă fac cu tine. Dublăm bilet. Dublăm și dau mai departe. Dar au fost momente când n-au venit oferte. Bune, mulți bani. Am înțeles. De ordinul... Vezi, altcineva dacă era în locul tău, știu că tu ești un om cu un caracter... Dar de ce să fie altul altcineva? Ce făcea? Lua tot, dă încoace, ai să faci. Da, mă, dar și uite, cine a făcut, a făcut. E vorba de tine personal. Da, eu nu vreau nu ești împăcat, frate și frate, să știi că promovezi o chestie care nu e bună. De ce să fac asta? Și mai ales că m-am lovit de ea. E vorba de alegerea personală, frate. Corect. Acum, și ce vrei să dai mai departe? Că până la urmă tu ești și influencer, teoretic. Pentru că tu dacă zici mâine pe live, faceți așa că e bine, eu zic eu că poate mai mult de jumătate din comunitatea ta face treaba asta. Nu? Da. Asta zic. Dar nu cred că mai am aceeași putere. Nu știu dacă am avut-o vreodată. Ba da, ai avut. Eu zic că ai avut. Eu cred că omul m-a urmărit așa, nu la modul de influență reală. Tip, uite, pot să ți-l dau pe Jackson. Învăț multe de la Jackson. Chiar îl studiez mult pe Jackson. Îmi place și dă sfaturi bune și îl zăpăcesc mereu de cap. Cum fac aia. Scriu. Ales de clandă de astea. Da. Și el mi-a tipărit în minte o vorbă mare. Bă, e loc sub soare pentru fiecare. Toată lumea. Da. Dar cred că eu n-am fost niciodată, uite cum e Jackson. Eu cred că am fost mai mult om consumat de oameni. Le plăcea ce făceam, starea mea de bine, vibe-ul meu, dar nu ca și cum zic eu de mâine, cumpărați produsul X și gata, toată lumea îl cumpără.
Ești tu așa, dar eu zic că ai puterea asta. Eu cum o văd eu, de afară. Cum o văd eu de afară. Tu o vezi interior altfel, știi, logic. Mulțumesc, e un compliment. Să crești mare. Doamne le ajută. Ce cu minte acum nu vine să cred? De ce, mă? Ce sunt? Dacă ne punem la un șpriț odată, o să vezi, cam asta. Și când mai vorbeam, uite, când mai aveam noi alea, de mai vorbeam de alți creatori și de astea, ce face fiecare, când ne luam capul pe fiecare. Da, noroc. Doamne ajută. Așa, gata, uite. Acum vine Conacul. Până acum a fost, nu știu cine a fost. Fonfi? N-a fost Fonfi, nu e? Nu, e, mă. Acum vreau să-l bagi pe Fonfi. Fii atent, hai zi. Să zic, bă, nu, acum nu, că am eu ceva o chestie aici. Pot să zic că n-am știut niciodată să beau tărie. Nici nu o să știu odată. Nu știu. Nu sunt om de whisky, de țuică, de coniac. Ce e Nesti? Nu, dar nu știu, nu sunt... Sunt simplu, sunt bere și vin. Nu știu cum să beau whisky. Te-am întrebat. Nu știu cum să beau coniac. Frate. Am zis cola zero. E ok. Cola zero. Și m-a cinstit. Mi-a băgat, am niște whisky pe aceea. Ia, că beau. Da, zic să nu beau, da. Nu e ca și cum aș fi băutor de whisky sau ceva. Și mă îmbăt repede. Sunt beții foarte prost. Asta nu-mi place la mine. Până acum a zis că îi scrie că e imaginea, uite-l. Nu, sunt foarte prost beții. Am înțeles. Da, de-aia m-am lăsat 5 luni. Adică, bine, mai ales acum că știu că am puterea să mă las când vreau eu și că nu dependență sau ceva, în spate gaming. Sunt foarte prost. În general, las capul foarte mult jos și când mă îmbăt, nu știu, nu mai țin cont. Iese la... Da. Nu mai iert, mi-aduc aminte că ești bulangiu cu mine, știu că am fost băiat bun cu tine, mai fac și greșeli. A doua zi îmi vine să mă bag ca struc pe pământ. Mamă, nu vreau să dau cu nimeni, ești nebun, bă, da cu nimeni. Dacă aș putea să dorm 3 zile după o partidă de șpriț și nu am frâna aia, știi? Poate că și cu oamenii cu care mai șprițuiești. Te simți și bine și e normal. Da. Că n-ai cum să te îmbezi dacă nu te simți bine și nu ai o companie plăcută. Da. Bă, te-ai îmbătat vreodată singur? Gen să bei în casă, fără live. Fără live. Nu, fără live. Acolo ești cu lumea. Păi ce, mă? Ăla e cazul, nu? Bă, gen să te trezești să zici, ia mă, să beau un pahar de vin. Sau pac, să bei așa să te îmbeți. N-am de ce. Nu-mi place atât de mult șprițul așa. Dar nu, ca activitate îmi place dacă am să îmbin cu ceva. Cu live, cu grătar, cu pescuit. Cu cine și-au... Cu prietenii, da. Dar așa să stau eu să trag șpriț? Nu-mi place. Asta, am întrebat. Ce-ți place? O singură dată m-am îmbătat singur acasă, tot la fel cu Jack Daniels, ăsta e whisky-ul meu preferat. Ok. Și mi-am dat drumul la Dan Armeanca, știi că eu sunt cu Dan Armeanca. Muzică. Mi-am pus așa la mișto, ciream în curte. Mi-am pus 50. Pac și beau, nu știu ce, melodia curgea, pac, mai beau 50, nu m-am ridicat deloc. Când mă uit la sticlă s-a dus. Când am dat să mă ridic direct jos, bum. Da. Și m-am trezit doar ca să mă culc. Adică ceva genul ăsta. Da, te simți bine. Eu sunt mai bătrân, mă, Conacule, ți-am zis. Mai 33, eu fac 30. Nu mai dă-ți numai că ăștia nu știu. Nu? Nu mai. Mă, ce bine te ții la 25 de ani. Ai perfect. Da, tata. Ai vezi? Gata. Eu până acum... M-a dat de spume acum. Până anul trecut ziceam că am 18 ani și 120 de luni. Acum să fac calculul. Am 102... Ai stat să calculezi treaba asta? Păi nu, e că 120 de luni vin 10 ani în cap. Așa. 18 ani și 120 de luni, 28. Adică e... Păi și tu ai 28. Nu, am 29. Fac 30. Aș, mă, Mie nu mi-e rușine. Mă, ce? După ce nu zici că am 20 de ani. Fă-te albastru înapoi, că nu mai ești tu. Mă fac. Momentan nu mai. Ce vreau ți să mai ia? Știu, mă, dar uite, eu am pregătit astea în fundal aici ca să știam că vii albastru și da. Am albastru pe mine acum, e ok. Bun, fii atent. Yes. Aici la podcast, la noi am o șmecherie de asta. Te pricep la actorie, n-ai cum să nu te pricep, tu care sunt logic. Te pricep la actorie, n-ai cum să nu. Păi, dar te pricep. Nu cred. Păi îl faci pe Fonfi, nu e logic. Da, e un personaj, hai bine zi. Așa. Vreau să inventez o poveste. Ai o astăzi să lișinăm de râs aici. Mai bea o gură de la să te activezi. În care... Uite, nu că nu te ascult, de ce? Auzi-mă cum am luat. Și că vreau să inventez o poveste. Mai bea un pic de la să te activezi. De ce? Mă faci pe țiv. Nu te-am făcut eu. De ce trebuie să zici la un podcast? Și că, hai, inventează-mi o poveste, așa. Dar mai bea un pic de la ca să... Păi ca să te activezi. Păi îmi dau pe tot degeaba. Mai lua cu mamă. Păi e mai greu, dar nu e greu. Inventez o poveste. Așa. Și sunt două stări, vesel și trist. Tu începi pe vesel și când îți zic eu schimb povestea radical în trist. Mamă, mă pierd. Ai înțeles? Da, dar trebuia să mă pregătesc pe da, îți trebuia, cât îți trebuia? 2 Ești con acum, frate, mă, ce? Am mai pretenții multe la mine. Da. Hai să vedem acum, sunt curios de poveste. Toți au făcut treaba asta. Dacă te uitai și tu pe podcast când veneai încoace... Nu zic nu, ai dreptate aici. Inventezi o poveste? Da. Fictivă, ceva fictiv. Care să... Tu o pleci pe vesel, o poveste pe vesel. Da? Pe veselie. Cum ar veni, povestea e veselă, e bucuroasă. Ei, când zic eu schimbă, ai dat-o în tristețe.
Adică s-a întâmplat ceva nasol. Da, am înțeles, ok. Îl faci tu sau Fonfi? Păi de unde? Că n-am chelar, n-am căciulă. N-ai, nu? E vocea doar. Și când o iau paralel așa dintr-o dată, ești nebun. Hai, atunci conacul. No, deci mă uit la tine, sunt blanc, așa, sunt mai uimit. Asta e Întorși pe dos. Așa se numește emisiunea, te fac de așa te fac. Îmi vine să zic banc, ești nebun. Nu banc, nu că vine și partea cu bancul. Poveste. Da, mă, vreau să-mi povestești ceva fictiv, inventează-mă Dar pe de loc. ce să inventez? Nu vreau să dau real. Păi da, ca să schimbi în timp real, asta vreau să schimb. Când am zis să o schimbai și schimba povestea. Păi nu, că ți-o schimb, da, că ți-o schimb direct, ești nebun. Ia să vedem. Îți povestesc real. Ce vrei tu? Aveam vreo până în 12 ani, cam așa, și majoritatea timpului îl petreceam la țară când eram liber. Când eram liber înseamnă vacanță. Toate vacanțele le petreceam la țară, la Radu Vodă, Călăraș. Și mă trimitea mamaia mea cu vaca, cu tovarășii mei, eram 3 tovarăși în capul sat. Asta e vesel, da? Mă trimiteam cu vaca, noi luam vaca, îți dai seama, n-aveam noi probleme prea multe, le lăsam la de vale, ajungeam acolo. Schimbă. Și când ajungeam de vale acolo, mai plângeam că mă mai băteau ăia, sincer, că eram mai prost dintre ăia, dintre grup. Schimbă. Dar la un moment dat a început să-mi placă bătaia. Că, bă, nu mă băteau tare. Și eram și cu vaca mea. Schimbă. Și vaca la un moment plângea ea de focul meu că... Bă, mâncați, ești gura ta. Mai îmi prindeau pumni de ăia puternici. Da, eram cu vaca. Și totodată, prietenii mei erau și bucuroși cu mine, că ne jucam fotbal, făceam de toate pe acolo. Schimbă. Însă s-a schimbat totul de fapt. Când trebuia să ne întoarcem cu vaca, era o problemă foarte mare, că urcam, mâncați, ești gura ta la deal, mamă, și eram supărați. Schimbă. Și obosiți. Dar am găsit vrăjeala, varianta. Așa. Ne urcam pe vacă. Povestea adevărată. Așa. Băi, și mergeam pe vacă, îți dai seama, nu mai mergi toate kilometri pe jos, te ducea vaca, din păcate, mi-am luat bătaie de la mama mea, nu m-a mai bătat doar ea, pentru că vaca, dădeam galop la vacă și sărea laptele din țâțe, și nebuna, cap, și m-a prins mama mea făcând treaba asta și nu mai dădea vaca. Mamă, era tata aia supărat, mama aia supărat, dar eu eram bucuros, că mergeam pe vacă, știi? Gata, lasă-o așa. El nu se pricepe, mă, la actorie. Nu, bă, da, asta e povestea pe bune. Cu bătaie? Nu, că nu mă băteau ea, dar dacă știi să fiu trist. Povestea era că chiar călăream vaca și sărea laptele din țâței și ajungea vaca acasă cu laptele. L-a leșinat crevețurile cu lacrimi. Și călăream vaca, cam așa era treaba. Radu Vodă, Călăraș. Aveam vacă, îmi plăcea, o chema Mirela. După am avut la Crăciunica. Dar 20 de litri dădea aia. Și mi-mi plăcea, chiar mi-mi plăcea. Nu cred că-s bună astea, mă, sincer. Podcastul ăsta e mondial. Zic eu că e mondial, ești nebun. Mă bucur dacă îți place ție. Eu sunt critic cu mine așa. Ție până acum îți place? Până acum? Da. Eu mă simt bine. Ok, mă bucur. Ce înseamnă îți place? Povestea. Mi-aș fi dorit să vorbești tu mai mult un pic, să te cunoști și mai bine. Dar o să te cunosc după cameră. Și cât vrei să vii la vedem dacă te muți de ceafă, pe unde scoți tu tricoul, că nu știu. Lasă-mă asta, știi astea cu amnam? Le știi, nu? Da. Le știi. Ia mai aici câteva întrebări pentru tine. Ia să vedem. Acum mă fac de râs total. Dă-i. Sper că nu ne bat Irina acum, nu? N-are de ce. Ok. N-am lins vreodată mâncare după corpul cuiva. Am avut o tentativă, cea mai urâtă chestie, nu pot să înțeleg oamenii cu frișcă, nu e. Da, am încercat și eu, ce vrei. N-am făcut un tatuaj pe care îl regret. Bă, mi-a mai pus cineva întrebarea asta, sincer, cred că s-a schimbat ceva între timp, că am avut un tatuaj pe care l-am dedicat lui tata, da, oficial da, l-am dedicat lui tata și după ce a dat mama mea, a murit pentru mine ceva în mine, a murit și... S-a dus și da, cred că și tatuaj. Cred că îl regret un pic acum. 50-50. Teoretic, da. Am, sunt la mijloc. Okay. N-am fost vreodată încătușat, apropo de poziția ta de somn. Am jucării, băieți. Bine, am jucării. Mi-am luat și eu de pe internet. Mă vorbesc de poliție, mă, lasă-mă cu jucările. Tu mai la astea stă gândul. Ai fost, nu? Păi încătușat. Încătușat înseamnă și în pat. Vrei să rectific întrebarea ca să zic de poliție? Și. Da, am fost încătușat de poliție, da. Am luat și bătaie. Mulțumesc. A dat.
Și în povestea anterioară la bătaie. M-a umflat să mă răgici. Bă, am fost bătut când eram mic, nu mănânc caca. De cine? Mă băteau toți șmecherii, pantrimonului, ești nebun. Chiar mă băteau. Pentru că n-am avut tată și nu prea veneam cu mama la școală, că mi-era rușine să zic lui mama. Și mă băteau ea, chiar mă băteau. Ce era ce? Mama le mânca băregata dacă venea. Făcea mama urât, rău de tot. Dar nu prea știa mama. Că până acasă îmi trecea. Da. Am ținut și nu vedea urme și astea n-avea. Da, la ce urme. Nu mi-am făcut ochii cu goașe niciodată. N-am avut asta. N-am intrat într-un loc unde era interzis. Toată lumea. Da. Intră, nu? Basic. Astea sunt basic. Am câteva și basic-uri. Dar nu le-am făcut eu scenaristul, frate. Ce mai mult, tată. Ușor îmi vorbi că e nevastă mea ca aici. Ce bune sunt întrebările astea, nu? Am scăpat telefonul în toaletă. În WC-ul? Da, mă. Nu? În cadă, da? Păi nu în WC-ul? Că ți-l arăt, mori. Nu poți să ții niciun telefon. În WC-ul, zic. Dă-ți-l arăt la cameră. În decembrie l-am. Se vede? 2023. Decembrie 2023, da? Da. Uite-l. Nu, și husă, că-s prost, ce să mai... Eu îl țin numai cu husă de aia. Am fost prost, am fost inconștient, l-am spart. Aia. Mamă, ce întrebări a pus acum, le-am văzut. N-am stat dormit mai mult de 48 de ore? Nedormit? Da. Da. Ai stat. Mai mult de 48? Da. Nu cred. Nu. 48 nu cred. 2 zile. N-aș fi avut de ce. Am avut un live de 24 de ore. Cât a fost cel mai lung live al 24 de ore. 24. Cum ai rezistat? 25. Am dat. Păi cum? S-a schimbat tot publicul în live, 100%. Da. Dar cum a fost? Da. Am făcut un caritabil pentru o fetiță, da, pentru copilă Mia care avea, acum mai zic eu bine, de când se născuse, a băgat-o la incubator, de la 33 de zile și era o fată. Cred că în Chiajna stătea cu părinților, fetița, și am ajuns după aia prieten cu tatăl copilului. Deși eu vorbisem doar cu mama, avea nevoie de vreo 6.000 de euro. Sau strânsese, nu mai știu exact, ca să nu mănânc caca. Dar mă rog, ideea e că i-am strâns vreo 2000 și ceva, am mai pus eu de la mine ca să fie ca lumea tot și m-am întâlnit și i-am dat la părinți pentru copilă. Și după aia m-am prietenit cu părintele, am și certat cu el. Pare că nu contează mult. Adică, nu contează. Da, de-a lungul timpului cred că m-am lovit de treaba asta. Cât timp ești recunoscător unui om care te ajută. Și uite, o întrebare. Hai să vedem ce părerea ta. Că eu mă întreb des și prietenii mei întreb, că multe și oameni. Un om te ajută. Da. Și e foarte important când te ajută. Cât timp îi ești recunoscător? Cum definești gen starea asta? Eu pot să-ți răspund foarte simplu la întrebarea asta. Uite-te la tine. Nu. Ba da. Tu m-ai ajutat involuntar, mă. Da, mă, da. Tu m-ai ajutat involuntar fără să-ți cer treaba asta. N-are treabă. Ba da, uite, pentru mine contează. Te mai sună oamenii ăia? Îți dau oamenii mesaj? Nu. Eu îți dau? Da. Te caut? Da. Și atunci ce mai vrei? Și aici eu vorbesc pe față, nu dau oricum la fiecare live vorbesc. Uite, legat de treaba asta, da, într-adevăr, adică sunt foarte mulți care și acum sunt creatori și au învățat de la mine astea cu OBS-ul, cu astea, nu sunt eu makerul. Bă, am zis, pe mine m-a ajutat foarte mult. Cu sfaturile alea m-au ajutat foarte mult. Sunt peste 30 de streameri. Peste 30. Și la care le-am făcut setări, să intru eu, să fac typestream, să fac o scenă de Omega la OBS, sunt peste 50. Și mai scriu oameni. Apropo de faza cu ajutorul între noi de fiat în fază, eram live zilele trecute și te-am depășit în clasament. Mamă, și a intrat, a vorbit ăștia mie, dom'le, ai depășit pe Conacu. Zic, cine mă Conacu ăsta? Uite ăsta e, știi, că arătam sticiul ăsta. Unul ce că scrie, vezi că te-am filmat și îi trimit. Îi zic, nu te cred. Nu-mi trimit oameni. Eu nu te cred. Bă, și pe aia la luat ăștia, bă, sunt prieteni, mă, eu făceam pe bune, mă, cine mă Conacu ăsta, mă, băga mea și făceam, că știam că tu mă jurasei cu o zi înainte. Nu-mi trimit oamenii. Că nu pun capul la asta. Auzi, ultima întrebare, ce a putut să gândească nevastă mea aici. Ia să vedem. N-am condus beat vreodată. Da. Ce șanse era, mă, să se lege în halul ăsta? Și nu știa povestea. Odată și mi-a fost de ajuns. Și e cea mai mare greșeală pe care am făcut în viața mea și regret din tot suflet, din toată inima. Dar, cum e, mă bucur că nu s-a întâmplat nimic. Bine că n-ai făcut mai rele. Da, nu s-a întâmplat nimic. Care veneai la aia, cum cătușatul după aia. Merit 100%. Și de acum încolo, de-abia aștept să nu știu, să am ocazia
Să arăt că mi-am învățat greșeala. Da, mă, e bună lecția. E bună, da. Se întâmplă, că e bine că nu au fost cu accidente, cu mortăciuni, știi? E o greșeală. Bă, toți greșim. Bine că nu s-a întâmplat mai rău, da, asta e... Bun, am terminat cu astea cu am-n-am. Și acum am o întrebare, da, bună, rău de tot. Dacă ai putea să te întorci în timp, da, să-ți spui tu ceva când erai mic, da, care ar fi acel lucru? Ei zici tu, lui Coni, mic. Lui Alex. Nu pot să zic Alex, mie mi-e pădus să zic Alex. Bă, dacă i-aș zice că o să reușești, înseamnă că am reușit. Nu consider că am reușit. În schimb, mi-aș da un sfat mie. Adică, asta zic, da. ai încredere în ce faci. Că eu nu prea am avut încredere niciodată. Adică mereu am zis că poate să fie ultimul live mereu. Și cred că câteodată a fost bine, câteodată n-a fost bine. Mereu m-am subestimat. Dar uite, ca să fie un răspuns și diferit de ce am zis eu, ca să nu fie... Da, toată lumea zice, ai încredere în tine. E sigur? Nu te mai biciui atât. Eu am de asta, eu mă autocritic. Sunt autocritic cu mine, eu dau multă critică. Nu te mai biciui. Asta e spune tu. Sensul vieții, frate, așa le-a pus Dumnezeu. Așa a fost, să fiu crescut doar de mama, tata să fiu ce e el acum. Am înțeles. Ok. Gata, să nu mai dăm în altele. Oricum, ți-am zis, podcastul ăsta așa e. Te întoarce de pe aia, pe aia. Da, și le-am pus numele Întorși pe Dos. Da. Nu prea știu eu cu politica și cu asta. Și cu oamenii. Da, uite, bă, cine a zis, mă, că trebuie urma acum întrebare de politică? Fii atent. Schimbă crevețele, gata. Bun, fii atent. Aici la masă cu noi, nu-l vezi, adică îl vezi dacă te uiți așa în stânga, e Nicu. Așa-l cheamă. Nicu. Care Nicu? Asta am vrut, ai înțeles? Așa. Bun. Omul ăsta are foarte mulți bani. Nu la fel de mulți bani ca crevețel, dar are. Okay. Și tu trebuie să inventezi o poveste, să-l convingi să-ți dea 1.000.000 de euro. Ei, nu-mi dă niciodată 1.000.000. Ba, da, trebuie să încerci. S-a dat la podcast aici. S-a dat 1.000.000 de euro, da. S-a făcut transferul instant, da. Dacă îl convingi pe Nicu. Nicu, Conacu, Nicu. Care Nicu? Ăsta, uite, ăsta. Altă pe Nicu. Așa. Bă. La microfon, te rog. Are importanță pentru ce îmi dă banii aia? Poți să inventezi ce vrei tu. Cum ai viața mea să-i punem pe o cotă de 2. Păi nu? Trebuie să-l convingi, bă, cumva. Bă, i-aș propune un business. Te ascult. Nu vorbi cu mine, mă, vorbește cu el. Ce treabă ai cu mine? Tu zi. Uite, ce fă, mă, Nicu meu, nu ai noroc. Ești bine sănătos? Ia zi, mă, facem balta aia până la urmă, că vreau să fac o baltă. Bun. Vreau să facem un resort, ceva frumos, ca lumea. Dar îmi trebuie doar 1.000.000 de euro, dacă vrei. Bine, tu dai 1.000.000 de euro și 500.000 înapoi. Și 500.000 ți iau eu din aia. Mă, nu prea vreau milionului, să știi, dacă m-am gândit așa. Eu țineți, mă, banii, du-te dracu. Gata, mă, nu, mă, că sta cere mai mult. Nu, mă, aș vrea să fac, vreau să mă finanțez. Și dau și bani înapoi. Am două variante. Ori mergi pe mine, ori pe nevastă mea. Dacă e să mergem pe nevastă mea, facem o grădiniță, Nicule. Crede-mă. E cașcaval. Avem și oameni în zona asta. Fii atent, 1.000.000 de euro, loc cu grădiniță, 200 de copii, privată, educator de top, bani înapoi în... Trebuie să-l mint, nu? 10 ani. Trebuie să-l mint. Sau dacă vrei să mergi pe mâna mea, Nicule, baltă de pescuit, tată. Dar trebuie să pui și tu un pahar de ăsta, dă-i mă și lui Nicu, ia mă. Că altfel mă înțeleg cu el. Și fii atent aici, facem încă bești. L-a făcut de spume, păricu, fii atent. E mai mult de 1.000.000 de euro, dar fii atent aici, pui tu 1.000.000 de euro și pun eu restul încă 10.000 cât mai e. Hai, că tot așa. Suntem frați? Da, deci alege tu, Nicule, îmi dai 1.000.000 de euro pentru grădiniță sau pentru baltă. Dacă vrei să facem baltă, luăm baltă, o escavăm, facem tot cum trebuie, 25 de căsuțe ca să facem premium și scoatem bani în 50 de ani. La ce zic 50 de ani, mă, e mult. În 70 de ani, până mori, primești. Da. Dar de ce mă să iau banii lui om? Da, mă, da, a zis că îți dă gata. Da, mă? Da, ia verifică telefonul, ia vezi dacă ți-a dat. Că să te luați să face transferul instant. Ia uite. A intrat, nu? Da, mă, a zis că am cordul blocat. Lasă telefonul afară că vreau să zic ceva acum. Acum urmează ceva cu telefonul. Ok. Acum lasă-l pe Nicu, trebuie să sun pe cineva. Nu cred că l-am convins, da? Trebuie să bata, l-ai convins, mi-a zis, mi-a dat șoptit în cască. Trebuie să sun pe cineva acum. Pentru ce-mi dă bani? Pentru asta, pentru pește. Pentru pește. Pentru pește. Grădinița, nu? E cu pescuit. Dar nu meu Nicu. E de-al nostru. Ăla Nicu. Trebuie să sun pe cineva acum, pe bune. Da. Și să-i cer 1.000 de lei împrumut. Așa. Pagă. Să-mi dea? Să-ți dea?
Bagă, te gândești la valiză. Băi, Acum nu, dar după ce ai făcut aseară, nu cred că-ți mai dai. Ba da, mă, ce? Bă, dar nu, problema e în felul următor. De obicei, eu sunt la sunat pentru 1000 de lei. Acum să te văd. Ești la întors pe dos, n-ai ce să faci, n-ai cum să mai... Mașina e blocată, crevețele are baricat, cheamă BGS-ul de jos. Bă, în mod normal îl sunam pe Castor, care e cu mine aici. Păi e cu mine aici, nu merge. Da? Păi, du-te și mai afară ca să te sune. mea... Vezi, n-a avut pic de creier aici. Mamă. Ca să dai pe speaker și la microfon, te ține așa. Da, hai. Ce faci? Da. Ce faci, mă? Uite live. Bun, hai că nu te simt mult. Dă-mi și mie pe Revolut 1000 de lei, că am nevoie, îmi dai? Da. Hai te băc. Dai mesaj, anulează repede, să nu-ți trimit. Înapoi de... Dar nu-i zice, mă, că ești la podcast. Da. Nu-mi da, că sunt treabă la podcast, dar doar trebuia să te sun. Ok, hai, te pup. Pa. Pe cine ești sunat? Valiz. Eram sigur că pe valiz, era live, nu? E singurul care are bani. Da, îi spune valiză, nu? Nu, dar am o relație bună cu el așa. Și nu, dar e nașul tău, bă, bune? Vreau să-l cer de naș. I-am zis direct naș. Am înțeles. Da. A acceptat? Păi accept, n-are încotro. Plus că e love story între nașa cu fina, cum ar veni. Atunci, dacă acolo e cheia, gata. Și puteți voi să vă certați, că tot la fel rămâneți nași fini. Bă, nu prea am de-astea, uite, gen să cer bani. Am avut la un moment dat, un prieten cu care am mai înțeles, s-a dus, nu contează. Oamenii să întâlnesc, să împacă, oamenii să ceartă. Care, da, într-adevăr, dacă îi ceream 100, 200, 1000 de lei, 2000 de lei, nu ezita să-mi dea, știi? Dar nu prea am avut nevoie așa. În schimb, eu am dat oamenilor. Nu prea am fost în postura de a cere de multe ori. Uite că ai fost și acum. Nu, cred că îmi dau. Din puținii mei prieteni, suntem acolo, on point. E bine. Mai sunt și alții care au și nu dau. Dacă te punem să ceri 100.000 de euro, îți dădea. Păi nu are cine să aibă 100.000 de euro, că n-am prieten. Uite-l, e lângă noi aici. Păi da, mă, dar trebuie să-i fură echipamentul lui. Nu, care în buzunar, nu trebuie, asta e plus echipamentul ăsta. Bun, fii atent, acum e o chestie nouă, e implementată aici pentru tine. Wow! Ca să înțelegi, n-am mai fost pe podcast. Mi-era că te uiți, că asta știi. Găsește rima corectă. Mam. Tu să pui cuvântul, atât, ai înțeles? Să pun cuvântul, care îmi place mie, nu? Care dacă nu rimează, n-are nicio problemă. Pentru să rimeze, mă. Bine, hai. Pentru să rimeze, poți să vorbești ce vrei, cum vrei, suntem la televizor, e bine. Auzi, eu am strâns un coș de nuci, vreau să spun mâna pe... Buci. Altceva n-ai găsit? Am zis codrege și el știi să pot să schimba. Ok. Foaie verde mătrăgună, te invit să-ți dau o... Mai zi o dată. Foaie verde mătrăgună, te invit să-ți dau o... Să-ți dau o... Gumă, mă, gumă! Gumă! Gumă, prună! O țuică de prună, da. Doamne, mâncați, ne dă jos, gata. Faci bipul ăsta. Nu bag nimic, ești... Lasă-mă în pace, mă. Bip, te rog. Cu nevasta nu te joci când găsești în ciorbă? Scoici, bă! Scoici? De ce treabă ai cu... Doamne, ne dă Cum mă ciorbă cu scoici? Păi asta zic. Și ce? O ciorbă cu... Ce? Da. Doamne. Mă, ce bine că Irina are... Mi-am imaginat între dinții... Eu nu tai nimic? Eu nu tai... Mi-a promis că taie, oameni buni, mi-a promis că taie. Niciodată. Auzi, merg pe stradă, e norat, am o stare de... Supărat. Nu zic căcat. E frumos. Plimbat. Era supărat. De plimbat? Da, plimbat. Am o stare de plimbat, da, corect. Ai înțeles? Mi-am făcut casă din paie, hai să-ți dau un șut în... Baie, mă, baie. Păi cum îi dai șut în baie? Păi și unde îi dai? Păi da, bă, da, ia stai așa. Dacă îi spui tu la un om așa în baie, cum îl chem tu în baie? Hai, să-ți dau un șut în baie, vrei? Hai, mă. Păi da. Hai, mă. Tu ce mi-ai zis mie după podcast? Dar tu mi-ai pus, astea sunt... Și el vrea, e răspunsul clasic. Asta a fost simplu, era, cred că a fost la televizorul de asta. A fost ceva, de mai de mult, da. La jocul de la de cuvinte, cu gagicuță care zicea pe acolo. Foaie verde și o lămâie, vino să îți dau.
Foaie verde și o lămâie, haide să mă vin în coasă să-ți dau la Taragot. Cuie, mă, vino să-ți dau cuie. Ce cuie? A, mă! Băi, vezi, mă? Uite, mă, Bă, da, fii atent, deci tu mă provoci pe mine să zic. Deci fii atent. Tu mă provoci să zic anumite chestii și eu după ce le zic, tu spui ceva care n-are sens. Ba da, mă, Cuie. Hai să-ți dau cuie. Da, mă, nu vrei să-ți dau cuie. Ce fac cu cuiele? Fac casă. Mie scrie să-l cheamă pe Conac un podcast că o să fie bine. Da, uite ce o să fie. Ne dă ăștia jos, ne dă dislike, reporturi. Nu, eu mă, toată lumea dă like. Zici? Da, mă. Câte like-uri facem? Vreau, sunt curios să văd câte like-uri facem. Câte ai făcut până acum? Puține, foarte puține. Cel mai mult 100, ceva, 200. Gata. Înmulțește-le cu 5 și ăla le faci. Cât te zici tu, atâtea facem, oricine. E sigur? Da. Păi e sigur? Da, mă, da. Uite, eu zic 200, na. Hai să facem 1000 atunci, na. Facem 1000? Da. Bine. Respect, let's go, Conac. Vamos a trabajar, eso. Poate nu distribuie asta, să te văd. Bun, gata, lasă-mă cu astea. Marica, te pensas que es frișe, le tengo miedo a usted. Ia, mai ai de-astea? Nu mai am de-astea, gata, lasă-mă. Deci asta a fost implementată pentru tine, ca să știi. Așa a fost bun. Acum vreau să-mi povestești tu care e cea mai proastă scuză pe care ai folosit-o vreodată. Așa. La toată ce? viața ta. În toată viața ta. Gen, uite, să nu faci live sau să nu te duci la muncă sau ce ai făcut tu în viața ta. Cea mai proastă scuză care și tu ai zis, mamă, ce proastă e de aprins. A, păi nu. Da, asta. Mai proastă scuză. N-am făcut nimic, așa se numește, nu știi? N-am făcut nimic, scuză-mă, n-am făcut nimic și eram de fapt, deja făcusem. Nu prea am de astea că n-am făcut ceva. A prins cu mâța în sac, gagica, știa tot, conversații, tot, văzuse. Tu ai ținut-o pe ta. Și eu am zis, n-am făcut nimic. Și da, uite, am una bună. La un moment dat m-am scuzat, am făcut un gagicoreală de o săptămână cu una. Așa. Și eram într-o relație. Și m-am scuzat la final. Bă, dar n-am reușit să o babardez pe aia. Asta a fost scuza ta? N-am reușit, nu? Bă, n-am reușit, adică nu te supăra pe mine, dar am făcut gagicăreală cu ea, dar uite, n-am ciocănit-o. Mam. Și ea voia, dar eu n-am fost în stare. Dar nu că, ea voia, da. De ce nu e? Mam. Conștiință, pus. Conștiința, nu? Da. Eram cu cineva într-o relație și era focul la. Bănesc că vorbești de acum 10, 15, 20 de ani, nu? Da, mă, ce, 6 luni. 6 luni. Glumesc, mă, nu. Ani, câțiva ani, da. Și cumva îmi plăcea ideea de. Eram și un flower power, da? Îmi plăcea ideea de a agăța pe cineva să te combini. Ne pupasem, că aia e simplu. Repede, dar de făcut ceva. Da, și cred că acolo m-a apăsat conștiința pe. Unde a trebuit și n-am făcut nimic. Stop. Da, și am dormit o noapte, da, dar n-am făcut nimic. M-am pus spate. Unde? Că și că unele apreciază treaba asta. De ce nu m-am putut aprecia gagica de atunci care era reală? Da, am înțeles. Am niște de-astea, vai. Chiar vreau să-mi povestesc și mie o întâmplare amuzantă, rău de tot. Amuzantă? Da, bă, da, ceva ce s-a întâmplat ție așa. Păi, sigur? Sunt sigur. Bă, poți să vorbești ce vrei aici, am glumit eu, poți să vorbești ce vrei, poți să faci ce vrei. Oricum știe lumea, da, să zic și ție, n-am cum. Nu prea am nimic, dar nu știe lumea. Eram puștan și îmi făcusem o gagică, una, nu-i mai dau numele, n-are rost. N-are rost. Era roșcat. Frumoasă, trasă pe inel, ține-te bine, crevețele. Trasă pe inel, bă, frumușică. Eu nu, eram și eu tânăr, aveam o geacă din aia, cred că Bershka sau Zara, dar cred că mai mult Bershka, din aia de piele, care avea chestii de alea aici. Grade. Nu grade, niște umflături de alea așa aici și pe mânec și era așa. Să portam mult atunci, cred că aveam 19 ani, acolo până în 20 de ani, și asta era frumușică, foc rău de tot. Și voiam să dau la babardeală, era gagica mea, doar că avea o singură problemă, avea un ochi. Ai dat în mine. Țiule, măi băule! Și-al dracu, eu. Da, mă, să uita și vorbea cu ochii, zicea, băi băule, băi țiule! Ce dragi ce-i pe tine, te uiți unde vrei. Avea un ochi paliu. Așa mă zi. Și avea, știu că avea 19 ani și era virgină. Mamă, și atunci, era frumușică. Avea un ochi paliu. Și am tras vreo 6 luni de zile ca să o ciucănesc. Și ca să-i câștig încrederea, unchisul avea grijă unchisul de ea, m-am angajat, mâncați jurată la unchisul care făcea termopane. M-am angajat în voluntar și mă muncea ăla ca pe hoții de căi să moară tot, dar eu vreau să-i câștig încrederea. Pe stai așa că nu asta era. Așa. Asta nu nimic de parte. Oh, și am ajuns, am bătut palma cu ea. Zi-mă, începem? Începem. Bun, mi-am luat o sticlă de aia de sânge de taur, m-am dus la ea la bloc, era plecat toată lumea de acasă.
Și am început să tratăm în cameră cu ea. Tratare? Hai să facem, hai că mi-e frică, nu. Îți dai seama, eram tânăr, am băut și sticlea de vin, a băut și ea, dar ce să, a băut cât să-i să îndrăți un pic. Facem mișto de acum, dar na. Era normal, doar că aveam un ochișor mai special, nu e că ar fi wow. Așa ne-am văzut noi bărbați. Și până la urmă am zis că plec. Cred că a fost așa un impact și până la urmă ea zice, stai mă, cum adică, faci și mie nimica, că voia și ea mă, dar era frică. Ne-am apucat cu. Și m-am pus un pic peste ea, am dat un pic de craci, s-a dus la baie și când a venit, s-a pus peste mine. Totul bun. Până când la un moment dat a început să miroasă. Mirosea urât. Mi-am dat seama și am ridicat mâna după ea și aveam mâna plină de căcat. Ea fiind virgină, s-a căcat pe mine și aveam pe genunchi căcat, ea nu știa unde o și aveam sub unghii și pe mine și m-am dus cu ea la baie, am rugat-o să mă lase să mă spăl. Na, și fata era Doamne, era gura ta. Să-i penebilă toată situația. Ea îți dai seama ce era în sufletul ei. Niciuna am zis prea multe, dar am rugat-o să-mi facă și mie manicura după aia, că aveam căcat sub unghi. Am rugat-o. Și cumva am tras amândoi. Bă, de-aia nici nu dau nume sau ceva, că a fost funny pentru amândoi. Ea îți dai seama, s-a făcut mică rău de tot s-a acolo. Dus rea cu podcastul de tot, gata. Da, dar s-a căcat pe prea. Nu, am greșit gaura. Nici eu nu știam unde e. Dar pe bune, gen, aveam pe genunchi și pe mână. Mamă! Da. Băi. Asta e cea mai cringe și cum face viața, ca seară m-a pus un chimiu, că eram noi, făceam de asta cu cele mai cringe chestii din viața noastră. Ca seară m-a pus o poveste și am povestit iar. Dar lui am zis cu subiect și cu predicat cu nume. Aici ai zis mai... Da. Am zis așa, cât să știe lumea, na. Dar chiar s-a întâmplat treaba asta și n-a fost foarte mult. Ești fenomenal, bă. Pe mai are rost întrebarea asta acum cu ce o întâmplare paranormală, că tot aici o treci și pe asta. Paranormală? Mamă. Bă, mi-e frică de mor de astea, mă, frate. Ai pățit ceva? Bă, nu, dar sunt fricos de și eu sunt fricos, dar te întreb dacă ai pățit ceva. Da, știți cum m-am făcut eu fricos, frate? M-am uitat când aveam vreo 7, 8 ani, 10 ani. M-am uitat la filmul ăla, Amityville, singur. Nu știu, că m-am uitat la un singur film de groază. Care se mută cu familia lui 2 copii, cred că are el, nevasta și cu 2 copii. Se mută într-o casă mare în care murise unii omorâți de bărbat. Și el o ia razna și trage să-i omoare cu toporul pe toți și la un moment dat pleacă pe barcă toți. Asta e filmul. Dar de atunci am deprins frică. Și după asta a venit Jeepers Creepers, la care m-am uitat și mă uitam singur la ele. Și de atunci sunt fricosul lui Dumnezeu. Dacă s-aude ceva în casă... De ce te uitai? Mai stai și singur în casă. Fii atent aici, stai așa să povestesc ceva. Ce ai pățit? Ia că a pățit ceva, ea. Bă... Ia zi. Stai-mă până aspirator. O zi și pe asta cu aspirator. Da, și pe asta cu aspiratorul. Prima oară când m-am mutat la mine în casă acum, Pantelimon, bă, frate, eram cu gagica în pat. Am mâncat. Și la 2 dimineața s-a auzit în casă de toată. Și că a căzut casa, zice, ceva s-a intrat ăștia cu berbecul, ceva, ce crezi, mă, mâncați și gata. Erau mașini care treceau în strada principală peste bumperul ăla și îmi dădea mie direct în casă. Bine, nu e foarte wow. Dar m-a marcat pe mine că de atunci așa o țin. Da, am văzut story-ul tău. Știi story-ul, Am văzut story-ul tău. Asta cu aspiratorul. Eu dacă stau singur de 7 luni sau aproape 8 luni cât dracu am, e urât în casă singur. N-am ce să... Și eu fricos. Irina și fricoasă și ea ca mine. Ea când se duce dimineața la baia, prinde toate becurile, uite să le mai stingă. Rămân acolo. Bă, nu știu dacă-s 2 luni, o lună cât era. Bă, eram pe la vreo 2 dimineața, văzusem niște filme, niște clipuri de-astea. Cu criminali eram fiert. Bă, și adormisem de vreo jumătate de oră maxim. Bă, și dintr-o dată a apucat la mine în casă, a apucat să audă. În living, mă. În living jos, eu eram sus la etaj. În living. Bă, băiatule, bă, deci dormeam de jumătate de oră, singur în casă, fricos. Mamă, eram panicat. Am ieșit până,
M-am dat jos din pat, am ieșit în capul ușii, doar la mine, la dormitor, m-am uitat stânga-dreapta, m-am prins becul, nu înțelegeam, s-audea, bă, zici că era o mașină intrată la mine în living, dar nu auzise bubuitura. Asta am crezut prima oară. A intrat unul din stradă, direct la mine, dar cum dracu a trecut de gard și de cum să iei viteză, cum să faci stânga, când n-a, pe casa mea poziționată așa. Mă, nu știam ce se întâmplă, după care m-a luat frică. M-am dus în capul scărilor, am țipat, că eu așa sunt. Știi? Bă, care ești, mă? Ia vină, băi, stea mă așa, ia stea mă, că mă trezesc ca... Ce-ai că-l sperii, da, să fugă. După aia am luat-o pe scări în jos, păi și întuneric besnă jos de acolo. Când am ajuns în capul scării, nu mi-am dat seama că era aspiratorul. A pornit aspiratorul, era 3 dimineața dintr-o dată. E de la pe telefon? Bă, și-a căzut, nu, și-a căzut, gen, cum era el pus, turumbaș cu ăla rezemat, așa? A căzut jos când am ajuns în capul scărilor și am pus mâna pe mop și am zis, și voiam să dau un aspirator cu mopul, gen, era bătaie, ești nebun la mine în casă, la mopul cu aspiratorul. Acum nu știu dacă-s 2 luni, mă, frate, că am și povestit, nu știu să poate, mă, a doua oară, bă, am talenat astea, a doua oară, 5 dimineața, dintr-o dată în casă, bubuitură, zici că a fost, Dumnezeu să ierte, dacă s-a murit, a crevedia, bă, frate, zici că a fost. Mamă, singur, că să muream, ești nebun, m-am căcat pe mine. Am lăsat tubul, deci la baie la mine, am așa baia, aici, caloriferul. Da. Am lăsat tubul de fixativ pe calorifer, am dat termostatul pe 27 de grade și lasă să meargă, ești nebun. A explodat. 5 dimineața a explodat tubul. Și m-a făcut, mă, în casă. Ce, mă, zic, Doamne, l-am dat. M-am trezit cu Ghiduș la mine în casă. Explicație. Da, mă. Cu cine? Cu Ghiduș. Ce Ghiduș? Ghiduș, mă, tovarășul meu. Nu știu. Ghiduș. Așa. Streamer, YouTuber, mai are 15 ani dreagă când face. M-am trezit într-o noapte cu el la mine în casă. Eram la mine în bucătărie și deschisese frigiderul și deschisese o bere, mă. Venise tu n-ai închis casa, mă? Nu era închisă. Și a intrat omul în casă, m-a așteptat liniștit în bucătărie. Până la 10 noaptea. Ăla ești presar de meserie. Mă bate la curul gol, îmi dă mie. Și omul m-a strigat. N-am răspuns. Ce-a zis, mă duc să mă... De sus auzea sunet. Eu eram, a zis, bă, nu deranjez omul. A intrat la mine în bucătărie și a deschis o bere. Bă, tu te-ai zis că am coborât. Bă, ce faci mai aici? Păi să beau bere cu tine. Păi bei singur, ce de-acolo? Și am băut o bere cu el, le-am rugat să nu se mai întâmple. Și după aia m-a fluierat vreo 2 ore pe la poartă. Da, mă, într-o seară nu vrea să strige, mă. Alex Conac nu vrea să strige. Să sunat, nu mă suna, că am telefon. Fluiera. Și făcea așa. Ba așa m-a chemat. Era între poartă. Mă, zic, ce dracu se întâmplă? Și eu când dau perdelele așa, văd direct în fața porții. Ce faci, mă, acolo? Te strig. De cât timp? De 2 ore. 2 ore asta să fluiere în față? Da. Ce a intrat omul și a deschis o bere și am băut o bere. Ce să faci? Doamne, ferească. E nebun, Ghiduș, chiar e nebun. Mamă, mai are să mai zic acum ceva, mă, da? Paranormalele astea. S-a pornit aspiratorul. Aolă. Ai avut oracol când erai mic? Ai avut, nu? Știi ce E boi. Dar nu știi ce la Mirc. E bine. Oracol, da. Mamă, desenam, știam. Lasă asta. Aici sunt câteva întrebări de astea, cum erau atunci pe... Bine, mare, a modernizat așa. Făcute de scenarist, mă, nu eu, scenarist. Bineînțeles. Ce mâncare te face pe tine fericit? Dar cel mai fericit? Tocăniță cu orez. Da, e tocăniță orez. Tocăniță orez. Face bunica mea la țară. Tocăniță, dar pune orez în ea. Gustul copilăriei mele. Aia mâncam când eram mic. Lasă că mâncai când eram mic. Acum, gen. Acum? Da, mă, ești tu trist. Te trezești într-o zi și ai o stare așa. Ciorbă de oase de porc făcută de Irina. Cea mai bună ciorbă. In town. Oricând. O să aduc aici și mâncăm dacă vreau. Chiar vreau. Facem aici. Ce râde crevețe? Eu cel mai fericit. Ciorbă de porc, dar și ce? Să fie osul ăla și după ce mănânci ciorba, în timp ce mănânci ciorba, ba jumate de ciorbă cu ardei, murat sau... Dar să nu fie iute rău. Și atunci trebuie să mănânci, să faci între oasele. Ce foame, am înțeles. Aur. Sau cum s-a auzit, mă, pe casă. S-a auzit bine, nu? Top 3 filme preferate sau seriale? Filme, fac și seriale și perfect. Top 3 filme. Top 3 filme. Notează crevețele ca să mai ne uităm și noi la ceva.
Marea Evadare, e vechi, e în anii 60, 50, 60, nu știu exact, dar îl cauți Marea Evadare până anii ăia. Este... Cu ce e? Cu ăsta cu Alcatrazul? Nu. Pe urmează. L-a băgat pe ăsta acum. Nu, urmează. Marea Evadare dintr-un lagăr de concentrare nazist. Ok. Da? Shawshank Redemption, cu Morgan Freeman, când erau ei pe acoperiș și le dă bere și așa. Cu ăla care era bancher. Și pe locul 1 la filme, sunt multe, dar o să zic doar de dragul momentului. Acum, Lista lui Schindler. Melodia. Mai melodia când o auzi de... Pianistul mi-a plăcut mult. Chiar și pianistul. Iar seriale, all time, zic direct, The Mentalist. All time. Wow, ce... All time. Nu mi-a plăcut așa de mult Lie to Me, care am ajuns la el, gen după ce am văzut Lie to Me, am văzut Mentalist. Da, The Mentalist, cu Patrick Jane, mamă, o plăcere să te uiți și cu Teresa. Da, oprit, la un moment dat, l-a oprit. Da. Iar eu mă uit, am un defect. Mă uit la seriale până moare actorul principal. La Vikings, până a murit actorul principal, m-am uitat. La Breaking Bad, la fel m-a pierdut, dar n-a murit cineva, dar m-a pierdut la un moment dat. La Prison Break, la fel se întâmplă. Parcă, nu știu, îi zice ăla de cancer sau ceva și m-a pierdut. Și te oprești. La From acum până când... La From, toată lumea m-a zăbăcit să mă uit la From. Nu m-am uitat. Și de-aia. E de groază From ăsta, nu? Da, mie mi-e frică, să mă uit. Și mie mi-e frică, dar apare unul care mai ales și se mai transformă, dar rapid. M-am uitat Are jumpscare-uri multe? N-are. Deci pot să mă uit, nu? Da. Deci pot să zic clar, all time pentru mine la seriale, The Mentalist, all time. Nu există peste, pentru mine. E bun, da, bun. Mi-a plăcut, în schimb, al doilea, mamă, e foarte varierat. Vezi ce zici? Da. Nu, lasă-l că vrea să scoată o boacără pe gură acum, asta e gândul lui. Mi-a plăcut Lucifer, sincer. Mie, rău. Da, mi-a plăcut povestea asta. Rău, frate. Și câte mesaje a putut să dea? Câte mesaje a putut să dea? Mi-a plăcut Lucifer. Hai să punem Lucifer pe 2, da? Așa. Și acum o facem invers. Și pe 3... Bă, ce mi-a plăcut mult. Da, îți dau una de n-are nicio treabă. Hai. Al doilea, Războiul Mondial în culori. Da. Serial. Nu, adică îmi place istoria. Bă, 3 așa m-am uitat, Inima de țigan. Hai. Merge. Ce a făcut spectacol la noi în România. Da, frate, dar cum? Nu știu, cum era toată lumea pe stradă. Toată lumea era foc, iod și drept. Și la filme mi-a plăcut mult, bă, sunt multe de zis, dar... Sunt multe, mă, dar trebuie să ai un top de ăsta al tău, știi? Top, da. Ai înțeles? Bag. Top 3 artiști muzicali. S-a auzit în public. Da, nu știu, 3 o să-l pun, sincer. Cum vrei tu? Michael Jackson 3, așa. Justin Bieber 2, da. Și Amy Winehouse 1. Bun. Și românesc? Imediat, dar mi-a plăcut mult gen Amy Winehouse și cu Michael Jackson și Bieber am fost fan rău de tot. Bieber Fever, știi? Bieber Fever. Da. Și românesc... Asta nu-ți place Bruno Mars? Ba da, e bun. Ba da. E următorul Michael, ce zici? Nu, nici pe departe. Nu e, nu? Are, nu. Bă, la ce face? E greșit să zici următorul Pele, următorul... Nu, mă refer la modul ăla, gen, îl copiază oarecum, ai observat, și la gesturi, și la tot, și la... Acolo, e pe acolo. Bă, n-ai cum să depășești regele niciodată. Românești? Banele vrei. Ce vrei tu? Bă, mă lua cu folclor acum. Bă, ascult atât de multă muzică și uite, tu mai ales ești în muzică, poți dai și tu părere. Ascult atât de multă muzică și îmi place muzica, acum ascult de draci mea orice. Dar eu cred că în România este locul 1 all time, e Florin Salam, a revoluționat muzica. Cu toate că toți au avut melodii bune și astea. Bă, stilul, adică orice cânta era top. Și acum, frate, și acum... Poate acum lumea mai dă hate. Dar de-a lungul timpului, cred că Florin Salam a revoluționat muzica. Adică e locul 1 pentru mine. Și Guț au fost, și uite, și Adrian, că cam asta e bătălia, nu? Guț Adrian cu Salam. Nu? Da. Ei sunt. Că mai regele Guț, regele Salam. Eu cred că a revoluționat muzica. Cu orice melodie scotea și a rupt. Dar acum, actual, e altul. Eu o să zic așa ce îmi place cel mai mult. Prezim tu ce place ție. 1 Salam, da, 1 Salam, da. 2 Țancă.
Da. E bun bățancă, nu știu. Oricine se ocupă de el scoate numai bangăruri. Și e plin de frate, l-ascultă lumea mult rău de tot. E valul, e timpul lui. Da. Și 3 BDLP-ul acum. Deci sunt fel, mulți provat, pe care ascult. Sunt mulți, da, dar ăsta e Mie topul îmi tău, place nu? muzica live, bro. Da, îmi place muzica live. Chiar îmi place muzica live. Îmi place improvizația, nu-mi place melodia de studio. Da. Da, și improvizează, uite, mă uit, mamă, sunt nebun Te după chem Georgiovski. la următorul eveniment, te chem. Mamă, sunt nebun după Georgiovski, când îl văd că bagă la orgă, când face nebunii, mamă, sunt nebun după vocea a doua, cum umple, bă, nu știu, da, îmi place. Dacă aș putea să mă fac vocea a doua, m-aș face. Auzi, îl luăm? Facem o melodie împreună? Să mă iei, să mă pui acolo, să nu... Manea. Da, frate, facem. S-a invitat în direct aici. Cu vocea, dar am făcut până acum numai rap. Nu, că ori tu for Fonfi. Tu ai două voci. Păi eu cu Fonfi am vrut prima oară să fac. Ce sunt Nicu de la Căzănești? Da. Mai trebuie să-și te învărsă și cazi, biu. Da. Uite, legat de tot, poți să știi că mie artiștii pe care ți-am pus, mie îmi plac, dar fiecare are cât un plus și un minus. Da, bă, dar nu vreau să-i pui de dragul de a-i pune. Vreau să-i pui cum ai tu în inimă. Asta, pe cum îi ascult, da. Pe asta zic. Da. Nu vreau să zici de Salam, dragul care că așa complet, trebuie să zic. Țancă, de exemplu, scoate numai banger-uri și le ascult, cam orice melodie o scoate, e bună. Și Bogdan tot la fel, e piciul ăsta față de... Da, frate, e val. E val, și val. Care este cea mai sexy femeie în viață? Internațional. Care îți place ție? Irina, dacă vezi asta, dă-i puțin mai în față schimb, te rog. Nu ne băga în seamă. Irina. Ea este. Mai joată, te rog frumos și Irina, la microfon. Irina e. Gen, bă, pot să zic o chestie, eu am nevastă. Asta zice mult. Dacă în momentul în care te hotărăști ca un bărbat să dai și tu dai după nevasta ta care e acasă, gen, nu să fie și neapărat acolo. Da, ea e modelul, ce mai vrei? Dar, și Irina știe... Stai că urmează un dar. Mamă, ce mă pregăteam să schimb întrebarea, mama. Vreau să citesc un mesaj pe care l-am citit și îl știe toată lumea de pe Instagram. Să-mi spui cui l-am dat. Să spun eu cui l-ai dat? Da, să ghicești. Ce scrie? Mesajul este dat în anul 5 iunie 2019. Așa. Nu o să zic primul nume ca să nu te prinzi. Am început cu numele ei și am zis The God Himself, how we say in Romania. O să citesc direct cum am scris, ca să știi. Da, zici și în română, că eu nu știu engleză. First of all, I wanna thank you for the best childhood ever, cause without you can't be the same. I remember even now how I met you. Oh, memories, first time on the internet. I was a poor child, but with you in my mind, I become a stronger, a better man, for sure a winner. Now I'm a nobody, a streamer. When I will grow up and become a star, famous, I will follow my dream to meet you, love. From my heart, darling, I wish you many kisses. Pentru cine i-am scris eu mesajul ăsta? L-a scris în engleză, de ce pentru cineva străin? Nu? Dă-mi un indiciu un pic. În afară de ăsta n-are voie să zică nimeni. Dă-mi tu un indiciu. Păi ce m-ai întrebat? Cea mai frumoasă femeie... Nu, cea mai sexy? Cea mai sexy femeie în viața internațională. E sexy. Mia Khalifa, cui ai scris, mă? Da, mă. Păi avem același... Nu ștergi asta, crevețele! Bă, tată, deci eu am fost mic. Mamă. La un moment dat am devenit gelos pe ea de-i vedeam. Că a luat-o, că s-a... Păi nu, că aveau celule mai mari ca mine. Da. Vezi că se pune mai departe ca idee. Da, și acum a dat un videoclip. A făcut un videoclip și a zis: cu ce te ocupi tu? Eu fac jewelries. Mă! Cu ce te ocupi, dai banii ăștia? Păi, numele meu e Mia Khalifa și fac bijuterii. S-a schimbat, rog, ce? Nu. Păi a fost după ce s-a lăsat, cred că citisem ce am ghicit ceva. din prima, fii atent ce minte diabolică. Da, și la începutul nu ți-am citit, i-am zis așa: Mia, Miuța. Miuța? Deci am zis Mia, Miuța, The God Himself. Te-a răspuns? Ai cont verificat? După contul verificat e scris? Păi nu l-aveam atunci verificat. Da. Și mai de o dată acum că ai contul verificat, ai urmat Păi nu mă, dar are femeia 26 de milioane de urmăritori, șefule, ce să... Bă, îți vede ăla verde acolo ce zice, o fi cineva ăsta. No. Te vede și albastru în cap și zice, mamă. Și oricum dacă îmi răspunde ce-l poză cu ea, îți dai seama. Zic, dă-și mă o poză în oglindă să-mi trească. Cred că ți-o schimbi și eu la profilul. Nu o să răspundă niciodată, bro. Ce?
E ok. Încercarea moarte n-are. Trebuie să crezi în tine, colacule. Mamă, ne bate Irina pe amândoi. Păi ne bate. Vezi că ești dușmanul meu să moră, mă bești gade că tu când mule, hai. Mamă. Atași tu în țigănească. Și știi mai multe crevețe. E bun. Era câte auzi la viața lui. Temereal mă, du-mă pe la nunți pe acolo când se mai întâmpla. Cred că săracul că era gen, mamă, nu vă rog, nu. Vreau doar să termin să plecăm, haide, să poate. Măi, stai să mă oră copiii mei, nu mai stai să filmezi încă 2 zile, că-ți dau banii, nu contează, nu mai dați la ore. Și cred că și voi știți că, na, nu mai dezduma că... Să simte omul, e bine. Care este o lecție de viață pe care ai învățat-o recent? Recent acum, așa? Recent, da. Foarte basic. Să n-ai încredere în oricine. Nu toată lumea vrea să fie prietenul tău cu adevărat. Asta am învățat până... Ai prieteni? Da, câțiva. Mai mult de 3-4 nu ai cum să ai. 5. Când zic prieten, știi la ce mă refer. Prieten, frate. Pe acolo. Am zis bine, nu? Da. Ca oamenii cu care m-am înconjurat de când am și făcut treaba asta online. Au rămas lângă tine? Da. N-a intervenit invidia aia? Au intervenit la alții invidia aia? Mai intervine, dar eu i-am luat mereu după mine pe toți. Și am zis că eu am... Degeaba, că știi că tot e un pic aia acolo. Uite, bă, ăsta a prins, ăsta a prins. Se întâmplă și acum, da. Omul consideră că trăiește în umbra ta, dar nu e un sentiment mutual. Doar că pot să zic, eu am o mentalitate fixată. Dacă eu am, ție nu-ți lipsește nimic lângă mine. Adică merg eu la munte și vrei și tu să mergi și n-ai bani, nu există niciodată. Da, dar eu văd altfel oamenii, vezi? Da, nu s-a cu duș și întors. Milă, nu. Când am eu, toată lumea are lângă mine. Da, într-adevăr, n-am avut eu, poate nici n-am avut alții. Dar nu le-a lipsit. Eu am împărțit cu prietenii mei aproape tot. În afară de femei, nu. Am înțeles. Înțelegi? Frumos, am înțeles, ok. Dacă merge mie bine, de ce să nu meargă și ție bine? Îți place să călătorești? Îmi place, dar nu prea călătoresc. De ce? Din cauza prietenilor. Până acum a zis că... Păi da, frate, că și explic. Vreau să mă bucur, uite, eu cu Irina, noi am avut foarte multe debate-uri. Noi nu călătorim singuri. Nu că nu-mi place să călătoresc cu ea, dar vreau să mă bucur cu toți frații mei. Și cu Bebe, și cu Cacu. Da, mă, dar te bucur și cu ea, mă. Păi, da, mă, ei, dar vreau să mă bucur cu toți și aș vrea să facem chestiile împreună. Și nu putem. Nu? Că ăla nu poate, ăla n-are bani, ăla n-a. Și la un moment ce dat țară nu vrei să te poți muți tu acum? Gen să o iei pe Irina mâine, să pleci de tot. Unde te-ai mutat? Unde am vizitat singura țară, așa, recent. Lasă, Bobești nu e țară, conacule, Bobești nu e țară. Nu Bobești, mă, Tâncă, Bești vrei să zici. Nu Bobești. Glina, Bobești, astea nu știi? Nu, ce treabă are Bobești? Mi-am prins. Lasă-și. Da. În Tenerife, da, că ne place, tare. Am fost odată doar, m-a chemat cineva acolo. Și m-am dus și mi-a furat bani în prima zi. Vreau să spui treaba, chiar asta ai spus-o pe live, vreau să mai spui odată. Da. Deci erau prietenii noștri, Bianca și cu Papa Help, după TikTok, Bianca Baby. Și erau în Tenerife. Și stau cât o lună pe acolo. Da. Când ai banii lui Andrei, la mea gen. Așa? Nu, când ai bani ca Andrei, vreau să zic, de fapt. Când ai bani ca Andrei, permiți. Și îmi place. Și a zis, de ce nu veni și voi aici? Și eu am zis, bă, totuși Tenerife 6 ore de zburat, eu n-am zburat niciodată atât de mult, mi-e frică de avion, mor. Și n-am nici bani mulți, anul trecut, nu anul ăsta, acum încă un an, nu noiembrie anul, acum 3 luni. Da. Încă un an în spate. 2023. Da. Și a zis, haideți mă, veniți. Și mi-am luat bilete, am găsit bilete super ieftine doar de dus, nu am luat de întors. Și am zis, bă, îmi trebuie bani acolo, aveam vreo 2000 de euro toți banii. Știi? Și pentru 2 persoane, nu trebuia să plătim cazare, trebuia doar biletul de avion, ne-am luat bilete de avion. Era de ajuns, gen. Da, am păstrat 500 de euro pe care și mi-am scos 1500 cash, că am zis că bă, o să plătesc totul cash în euro. Și în prima seară am ajuns, ne-am luat de la aeroport la vreo 6-7 seara, ne-am dus acolo, mamă, clima atât de bună, umezeală, mamă, frumusețe, am stat în terasă, am băut bere, am stat, ne-am distrat până la vreo 2 dimineața, am intrat în locație, gen, aveam o vilă închiriată noastră, care pe față intrai și în spate avea gen uși duble de alea. Deci știi, de le trăgeai. Da. Și noi am stat afară și n-am închis gen cu totul, cu cheia. Asta e așa, trasă. Și a doua zi dimineață când ne-am trezit să mergem să luăm cafea, eu mi-am luat portofelul și nu mai aveam niciun bani în portofel. Și lei, 13-14 milioane, și 1500 de euro cash. Care era
pus pe masa din aveam bucătărie de open space și aveai 2 camere în care intrai și baie. Știi? Era o bucătărie open space ca cum suntem noi aici, pe blat, era portofelul și tot, laptop, camera mea, tabletă, nimic. De cât bani? Bani, doar cash. E schemă, după aia ne-am prins. Și am zis lui ăsta, bă, zic, eu nu mai am niciun bani, cash. Ai făcut vreo glumă sau ceva? Și el zice, nu fac eu glume cu bani, tată, ce fac? Am crezut că a făcut el. Și da, bani, coaie, nu mai am bani, ești nebun la cap. Și ei știau, dar am plătit și eu. Am fost la un restaurant și dădusem și eu ceva cash. Văzusem că am bani pe mine. Da. Și la un moment dat ne-am dat noi stânga-dreapta și vecinul ne-a văzut că ne uitam pe curte și de astea. A zis, do you have something stole, man? Yes. Same. Și mi-a zis, uite camera de la mine, a intrat aseară la voi. Și ce a făcut, frate? Am venit în prima zi, când aia făcea pe acolo, am și fipările cu el. Și n-ai rezolvat nimic? Da. Și omul a venit, s-a uitat stânga-dreapta, a sărit gardul, că acolo au gardul de-astea, așa? Și vedea urma pe de-a pus. A sărit gardul, a mers în spate la noi, a tras un pic de aia, a intrat, a luat toți banii chiși, noi dormeam cu ușile deschise. Nimeni. Ne-a văzut, băie, deci omul ne-a văzut dormind, ești nebun. Că ca să ajungi la ăsta trebuia să-l vezi pe papa cu Bianca. Erau luminile aprinse astea tot? Nu. Întuneric. Da, era în curte doar. Omul a intrat de la și usual, adică se întâmplă de obicei acolo. De-aia n-a furat telefon și de-astea, că alea sunt trackable. Ne luau doar bani. Atât. Da, l-aveam pe cameră, pe tot cum era el așa și atât, un pereche de Nike-uri. Și ce crezi? Ne-am instalat cameră după aia, dar nu l-am prins. L-am mai văzut pe camere trecând, dar nu a mai intrat la noi. Ce să mai ia de la... Picioare. Ce să mai... Am fost la poliție, la guarda civil, cum era. N-a făcut nimic. Ce e? Tu ce ai făcut după aia, comici, fără bani acolo? Păi m-am suplimentat, ce ai? M-am împrumutat. Că n-aveam bani atunci, de moment. Da. N-am făcut live-uri sau ceva, că puteam să fac niște live-uri să... Intrai și tu pe TikTok frumos? Nu neapărat că mi-am făcut banii, dar bă, uite, intram să fac content. Când am stat acolo, din respect pentru toată lumea, am zis, bă, suntem într-o vacanță, nu stau de live-uri. Cred că am făcut un singur live în 2 săptămâni. Asta 2 săptămâni, știi? M-am mai promutat. Aveam și eu bani care mai trebuiau să intre. Cum era să te împrumuți? Dar bine, nu cred că ai mai scos după card. Dar nu aveam nevoie, bro, dar el nu mi-a zis. Nu aveam nevoie de bani cash, totul se plătea cu card acolo. Nu aveam, rare momente să ai nevoie de cash, pe plajă. Când mai venea ăla de zicea pe acolo, gen, bir, Pepsi. Porumbelu. Da, atât. Am înțeles. Pantelimon scria, zicea ăla, Pantelimon. Da. De ce? Păi, eu când am ajuns în Tenerife, în a 3-a zi mi-am făcut prieteni. Ceia care erau la plaja noastră, la Los Cristianos acolo, era o corabie cu pirați, sper să zic bine. Los Cristianos. Și plecau din port mereu. Și eu stăteam până aproape de geamadură cu Irina pe ceva gonflabil. Și am fost și noi și Irina a sărit în ocean de nebună, prima din barcă. Bă, frumos. Am sărit și eu, da. Deci Irina nu săream eu și viață de om. Și eu eram albastru în cap. Și mi ziceau, Sonic! Da, și 2 săptămâni, nu 2 săptămâni, o săptămână și ceva cât mă vedeau pe acolo, strigau după mine, Sonic pe plajă. Mă recunoștea, eram albastru în cap și știa. A venit Sonic. Sonic, da. Și eu și pe acolo, pe la Tenerife. Mi-a plăcut mult. Da? Acolo te-ai mutat, nu se înțeleg. Țiune acum la îndemână, dar nu dar n-ai permanent. N-ai un vis, da, permanent. Să mă mut la țară. Știi, Irina, n-ai ce să faci. Să mă mut la țară. Nu-mi place orașul. Mă, vorbesc de țări, mă. De țări, nu. La țară la mine, bro, în România. Să am animale, porci, găini, pacă dacă pot. Să dai cu picioarele, nu, acolo să mai fac să dai cu picioarele. Când le călărei, da. Te urci pe ea și ea de la viteză îi făcea ugerul așa și sărea laptele din țâțe. Asta era ideea. Dă-ne cu piciorul. Dar ce viteză prindea vaca? Cât a prins? Până m-a prins radarul cu ea. Cred că băga, ești nebun, băga 20 la oră, zic și eu, pe acolo. Băga un 15-20, poate. Auzi, mă, vac, unde te vezi peste 10 ani? La țară. Ferească, Dumnezeu. Da, mă, frate, sunt dependent de loc. Dacă aș avea acum 1000 de metri pătrați să mă duc să-mi fac casa, dar nu am niște loc, dar fac un pic de creier. Așa mi-ar place. Să am loc în curte, să-mi sap piscina, să-mi fac eu, să-mi fac adăpost, să am animale, așa mi-ar place. Ești un om muncitor de așa să faci tu, nu? Da, treabă, dar pentru mine cum să nu fac, ce? Și nu mi-e frică și nu mi-e rușine de muncă. Munca nobilează. Normal, frate, normal. Da, acolo mă văd. Și cu un copil. Poate 2, dacă că mănânc cu urechile 2. 1. 2. Cum o vrea Dumnezeu. Cred că am trecut pe 2 sarcini pierdute și cred că m-am resemnat pe ideea că, bă, când vrea Dumnezeu, atunci se întâmplă. Corect. Da. Da, frate. Nici nu cer prea, adică să am o întrebare grea acum. Yes. Dacă mai ai 10 minute de trăit, ce faci?
Deci încă ești acasă, da? Cred că îmi scriu ceva gânduri. Cred că primul instinct e să pun mâna pe telefon, dacă nu pot fizic, să vorbesc cu persoane apropiate. Ești acasă, Mama, ești Irina, acasă. da, copil, dacă e... dacă sunt... Nu mă, așa se întâmplă. Da. Doamne Cred că ferește. pun gândurile, mi-aș pune niște gânduri pe o foaie, să rămână, și instinctul mi-aș lua la revedere de la ai mei, atât. Cred că ăsta e instinctul. Atât? N-aș face wow. E un pic greu să întrebarea, vezi? Nu ai mai ce să răspunzi. Da. Nu ai ce să răspunzi la asta. Nu... Da, că nu... E un pic utopic, așa, știi? Am înțeles. Bun, acum vine o serie de asta de întrebări rapide, Mamă, în care trebuie să răspunzi repede fără să gândești. bine. Să fii conacul, Ca să nu mă gândesc că atunci mă uit direct în cameră și să-ți dau așa, să nu mă gândesc la nimic. Când stau fixat cu privirea într-un loc, nu pot să mă gândesc. Da, dar o să și asculti. Ascult. Sigur? Da. Să ai puterea de a citi gândurile sau puterea de a vedea viitorul? Gânduri. Deci gândurile, nu? Să schimbi râsul într-un nechezat de cal sau într-un scuțit de pescăruș? Dacă ar fi să-ți inversezi, să ai nasul în loc de ureche sau urechea în loc de nas, unde ai vrea tu? Bă, tu răspunde la întrebare. Răspunde tu la întrebare, na. Dacă spui o întrebări de astea, decât dacă te joci cu creierul meu. Ești invitat când mă chem la tine la podcast să-ți răspunzi. Bă, dacă ar fi atent. Stai mă așa că te întreb eu pe tine. Răspuns sau nu? Păi răspund, asta un pic, răspunde tu la ceva. Răspuns la toate și pe azi răspuns. Ha, bine, hai, mai zi o dată. Mai zic o dată? Râs de Nechezat de cal sau scârțit de pescăruș? cârții de pe și auzi, mă, nu. Necheza de cal. Necheza de cal. Am una grea rău. Dar trebuie să alegi. Gata, s-a transformat deja? Da, frate. Am una grea. Bagă. Pescuit sau streaming? Au. Nimic la pescuit. Hai. Nu. Alegem la din el. Nimic. Vezi? Cum te-a trădat? Îl vezi, frate? Nu, a apărut după, bro. Îmi place, dar o evoluez după. Dacă ar fi să aleg între ele două, da, streaming. Să porți aceleași șosete timp de o lună sau aceeași lingerie intimă timp de 2 săptămâni? Șosete. Urăsc. Bă, nu știu. Nu pot să înțeleg bărbați. Nu ne înțelegem, mă. Unul pe altul, eu pe mine, voi pe noi. Nu ne înțelegem. Cum este, mă, posibil să se rupă chilotul între cur și... Bă, ce se întâmplă, măi, omule, mă? Cum, că joc cu gaură și pleacă așa și păi zice, trece, ia uite. Până când, bă, la un moment dat am tras de 3 perechi, am luat, că le și port. Adică, pe cine mă caută pe mine, să știe? Bagă mâna, nu le Cine mă caută la găini să... Da. Ouăle. Ciurapi, că nu suport. Și deși îmi iau chiloții pe mine ca oltenii. Cu galben în față și maro în spate. E o glumă asta. Da, am Nu înțeles. am nimic ca cu oltenii. Continui? Da, frate. Bagă. Să fii lipit de un avion sau de un vapor de croazieră? Mamă. Amândouă zrele, moșule. Da, avion, frate. Da, avion. Că știi că te dezlipi și te-ai dus, te-ai făcut. Da, Se gândește numai la moarte. Păi da, mă, ce, da, apă, te bagă, te scoate, te chinuie până mă. Stai ca așa, știi, cum pe vârf așa, știi, de stai răstignit. Au fost un caz de ăsta cu unii care au fost în botul la un vapor. Te lega acolo, nu? Nu că e legal, au fugit tine, nu știu ce țări. Ah. Au dat la știri. Auzi, să-ți găsești sufletul pereche sau să ai jobul visurilor tale? Sufletul pereche. Mai important dacă. Prefer o iubire adevărată de o lună sau o viață de relații pasagere? Papa. Păi e prea, aș vrea iubirea adevărată, dar e puțin o lună să moară Gigi. Asta e întrebarea, mă, scenaristul. Ce nu jură pe nevastă mea. Dacă te ține... Nu știu, cred că ar fi basic doar o lună așa, știi? Așa un an, o viață de relații cu câte una, tot trebuie să te... Bă, păi și ce faci, mă? Nu știu, nu o să fii niciodată cu nimeni să le schimbi pe toate? E clar, atunci alegi relații pasagere, pentru că... Așa, să fie o lună și după aia rămâi singur. Și după aia rămâi singur. Te duci cu Nicu. Da, care Nicu? Ăla micu. Da, nu, relații pasagere toată viața decât o lună doar. Bun, fii atent. Îmi bag. Acum la noi am terminat cu treaba asta. Ah. Avem o chestie în care cine a fost înainte, invitatul precedent, a pus niște întrebări pentru tine. Da. Nu știa că vii tu, Da. la fel o să faci și tu, o să pui mai departe niște întrebări pentru... Ai înțeles? Da.
Ce ai face dacă mâine te-ai îmbolnăvi de o boală incurabilă? Aș plânge. Rău. Mă, ce întrebare drastică a pus și omul la mâncație. Aș consuma, sunt tipul care mă consum. Aș ține mâine, m-aș închide mine și aș suferi mult. Asta aș face. Tristă întrebare. A doua întrebare. În ce locuri nebunești ai făcut sex? Ceva a ieșit din comun. Nu prea am. Pe un teren de fotbal. Atât? Teren de fotbal. Am înțeles. În mai multe locuri. Nu ți-ai intrat iarba în... Nu, că aveam păturică jos. Am înțeles. Unul la mână, da. În poartă, după aia pe margine. Aici avem o întrebare tare rău de tot. Ia zi. Unde te vezi mâine? Pe TikTok. Pe TikTok la conflict oficial. Unde te vezi mâine? Da, așa a pus omul întrebări și... Pe TikTok. Pe live mă văd. Făcând live. Ok. Pe TikTok. Acum ai rândul tău să pui 3 întrebări pentru următor. Da. Tot la fel, nebunie, ce vrei tu? Notează crevețele, ține-te bine acolo. Prima întrebare de la Fonfăit. Ce te face să crezi că ești prost? De exemplu, ce acțiune, ce întâmplare te face să zici, bă, da, prost. Ok, asta e prima. Da. A doua, ești mândru de tine? Așa. Și a treia, crezi că oamenii din jurul tău sunt mândri de tine? Și de ce? Argumentează. Chiar să argumentezi. Argumentez. Și nu fi următor. Ok. Am Și nu fi, nu știu. Nu e bisoi. Aulu, am dat lic. Bă, nu da nume că... Mergeau acum câțiva ani, mai mergeau, da, acum nu mai... Bun, asta au fost și întrebările, așa. Fii ai mai aici un tablou. De că l-ai văzut, nu? Bă, mă uitam la spate, dar nu l-am observat. Uite, aici un tablou Da, în care toți cei care au fost da. au dat o semnătură, un mesaj, îl dai unde vrei, cum vrei. Ai markerul Mamă, aici. iar mă punem să dau mesaje, mă, și nu-mi place. Mă, ceva, poți să nu mesaj, scrii. Uite, mă. aici n-am primit mesaj, am primit doar unul, LS. Așa sunt inițiale. Poți să dai ce vrei tu, unde vrei tu, unde... Ce vrei tu, cât de mare vrei tu, cât... Moară, mama, Mișa a profitat că era goală, ați scris în mijloc. A fost prima, a dat startul, vezi că scrie Mișa, a dat startul. Păi văd că da, ce să... Poți să-l tragi mai așa dacă vrei, dacă ai Nu, nevoie. mă, și eu, cam aici, nu? Hai să-l și semnez? Normal. Păi scriu ce mi-a consacrat mie viața. Uite, simplu așa. Vamos! Simplu. Și încă mă semnez Conacu Coinescu. Asta, așa. Conacu Coinescu? Da. Păi mi-a lăsat numele încă, ca să mi-l amintesc toată viața. Că și nickname-ul e Conacu Coinescu, dacă intri pe YouTube la mine. E doar Conacu, dar sus la sărci. Nu poți să-l schimbi ăla, nu? Ba, da, poți, dar nu vreau să stig. E Arond Conacu Coinescu. A rămas așa. Da. Dar e frumos și Coinescu, mă, mie îmi place. Coinescu? Da, Coin. De ce pe zis Coin? Căinescu, ai zis. Coinescu, mă, am zis, trece la Coin. La Coin? La Bitcoinescu. Eu încerc să-l dreg, să-l ajut și el... Ai zis că mă las să te întreb și eu pe tine acolo ceva. Da, dar mai am ceva acum. Așa? Mai am ceva acum. Zi-mă, frate, ia stai așa. Ia zi. Dacă ar fi să vină un copil de 5 ani să te provoace la bătaie, da? Și tu să accepti. Așa. De câți copii de 5 ani e nevoie ca să te bată? Ia. Pe mine? Da. Eu cred că 2 sunt de ajuns. Am zi. Unul mă ține și unul mă bate. Mă, de 5 ani, copii de 5 ani care să te țină. De câți copii de 5 ani e nevoie și poți să-l bagi pe aia cu nu dau un copil, las unul, e nevoie că lasă să mă bată. Nu, să spunem așa. Păi nu. De câți copii e nevoie? Am primit de astea, 50, 100. De câți copii de 5 ani e nevoie? Zi, frate. Nu știu, 10. 10? Da. Nu prea te-ai bătut la viața ta. Nu. 10 copii de bat, mă? Da, mă, frate. Bun, gata. Și dacă ar fi să ai nasul în locul urechii sau urechea nasul în locul nasului, ce ai vrea? Deci nasul în locul urechii sau urechea în locul nasului? Ce prefera să ai? Urechea în locul nostru. Nu-i de Tu ai o ureche și eu am Da, păi și ce vrei? Păi nu că nu le Tu schimbi. ai vrea să ai niște urechi care cântă sau un nas care luminează? Zi repede. Nas care luminează. Un nas care luminează. Să-i Luminează al tău. dau pe buba asta să mă întreabă lumea. Ce e aia, mă? Un nas mai mic. Nasul meu a decis să-și crească propriul nas. Dar să vezi câteodată că vine ciclul, mă. Sângerează, mă, de toată. Al tău? Da, bă, are personalitate. Aia e, da. Hai, bă, să închidem podcastul. Am o rugăminte acum. Yes. Să te uiți în camera asta ta. Asta e camera. Oi, când pleci de aici, o iei, iată. Să dai și tu un mesaj pentru toți ăștia care sunt la început și vor să facă stream-uri, vor să facă live-uri. Ok? Îți dau ca un sfat prima oară, începem așa. Bă, succesul oricum e relativ. Nu investi din prima,
fii prietenul trendului și încearcă. Că dacă nu încerci, nu știi dacă merge. Tu încearcă, apucă-te. E important să te apuci. Dacă faci, știi, bă, nu a mers. Așa dacă să trăiești cu regretul, bă, poate aș fi fost și eu, că la un moment o să ai regrete. Încearcă. Asta e transmit. Încerci. Foarte frumos. Și, bă, fă. Lasă ce zice lumea. Bă, acolo. Te-am ascultat. Doamne ajută. Eu sunt foarte mulțumit de mine și îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația. Te pup și eu și mulțumesc că m-ați invitat. Sper că o să mai vii. Sper să mai facem unul, da, când o să fie și mai bine. Da. Și ca lumea să-ți susțină munca. Măcar chiar dacă nu se uită la podcastul ăla astea, să-ți dea un like acolo în comentariu. Contează mult Prieten pentru... că ai zis 1000 de like-uri. Da, frate, da. Nu știu ce faci. Bă, ideea e Îți că aduci jegoșii tăi. omul trebuie susținut, frate. Și dacă nu e vorba de bani sau astea și gratuite, dă-le, tată. Te pup, îți mulțumesc din suflet. Mulțumesc că Aici încheiem și noi ediția numărul 4 cu pomfăitul nostru. Cu cânăcău, tată, cânăcău. Da. Data viitoare mi-aduci tricou. Mama mea. Data viitoare mi-aduci tricou. Da, frate, ți-aduc un tricou. Cu cine? Cu Fonfi sau cu mine? Cu tine, cânăcău vreau. Cu cânăcău am vorbit, nu cu Fonfi. Mă, pe mărimea ta. Pa, hai să închide. Pa. Ieși! Ești mare rău dacă spui pofta în cui cade peretele sau...